Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. So no way. There ain't so no way. There ain't so no way. There ain't so no way. Boom, baby! Suntem live! Seara de cripto, episodul 52 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, durerea continuă. Totuși, între durere și speranță, Bitcoin a testat zona de $56.000 mai devreme și întrebarea, crede pe buzele tuturor ăstora care a mai rămas aici în cripto este:
Este, domnule, suficient acești 56.000 și durerea experimentată spre regiunea respectivă pentru a spune că da, e destul, am încercat retestul spre zona aia de 54-53, nu s-a reușit, s-a făcut un front run și acum mergem în sus, urcăm înapoi peste 60.000 și desigur toată piața fiind bearish, Bitcoin face invers. Este destul sau nu? Vom discuta imediat cu Bitcoin acum la 58.503, da? Deoarece știți foarte bine că ziceam că începutul de septembrie o să fie unul destul de bearish și mă aștept la retest în zona de jos înainte de orice și din punctul de vedere al psihologiei pieței face sens. Mare parte din piață bearish, vrei să le dai în primă fază ce vor, adică ce cred ei în zona respectivă de durere, vrei să le amplifici durerea, să le pui un pic pe rană acolo, să-i duci prețul în jos și de-abia apoi să faci invers, adică să te duci în sus spre final de septembrie sau poate chiar mai devreme, rămâne de văzut. Reacția de azi destul de bună, dar parcă nu e exact ce aș fi vrut să văd. Durerea și mai mare ar fi fost dacă Bitcoin s-ar fi dus spre 50.000, 49.000, 48.000, regiunea respectivă durerea ar fi fost mare și frica ar fi fost din ce în ce mai mare că mergem mai jos, nu? Că asta e frica, zona de 30.000 pentru Bitcoin, zona de 25, ați mai auzit, zona de 40.000 depinde, ați mai auzit, acum toată lumea devine bearish cu targeturile respective și de cele mai multe ori nu se ating targeturile alea. Vedem acum care este durerea, pulsul durerii este unul destul de mare, având în vedere că 6 luni lateral, altcoinurile n-au făcut absolut nimic decât să scadă în tot timpul ăsta când Bitcoin a făcut chop sus jos, e destul de clar că oamenii își pierd speranța și durerea devine din ce în ce mai mare. Și vom discuta despre asta în acest video, despre partea asta de speranță versus durere versus a trece prin perioada asta, a ieși din perioada asta, că vom ieși din ea, aveți puțină răbdare. Nu văd multe lucruri diferite față de trecut, cred și mențin ideea că și de data asta urcările vor veni pe neașteptate și rapid, adică la un moment dat veți trezi așa din amorțeală de pe unde sunteți și veți vedea niște dildo-uri că vin deodată în sus și o să ziceți, Doamne, ce s-a întâmplat că de 6 luni piața merge 7 luni în jos și în sfârșit se întâmplă ceva, adică te trezești într-o dimineață și nu mai vezi Bitcoin că e plus 1%, minus 2%, plus 3%, minus 3% și îl vezi toată plus 20%. Sau vezi altcoinurile care tot calcă, le vezi deodată că explodează și zici, mamă, ceva s-a întâmplat în matrice. Ne apropiem de momentul ăla, pare că da, adică durerea e din ce în ce mai mare și asta trebuie să-ți arate faptul că da, probabil ne apropiem de zona respectivă, deoarece gândește-te, la ce te gândești tu acum? Piața te forțează să ce? Să ieși, să vinzi, să pleci, nu, asta te forțează piața în momentul de față, că nu se întâmplă absolut nimic. Și făceam o glumă pe Twitter astăzi, între ghilimele, o glumă, că dacă mai ține mult perioada asta de lateral, când Bitcoin se va duce peste 100.000 și se va duce, din punctul meu de vedere, mai devreme sau mai târziu peste 100.000, nu-i va păsa absolut nimănui, deoarece majoritatea probabil au vândut de plictiseală, adică au vândut, bă, ne-am plictisit, gata, lasă-ne, mers în lateral de 6 luni, de frate că se deschide bursa americană, tu scazi, bursa americană urcă, tu scazi, bursa americană pică, tu scazi, adică întotdeauna știri bune, tu scazi, știri proaste, tu scazi, adică ne-a făcut, să zicem așa, cu capul, cel puțin în perioada asta în Bitcoin. Dar vezi, au intrat așa din TradeFi și se întâmplă chestii de genul ăsta acum după ce am avut aprobarea ETF-ului respectiv, care net pozitiv pe termen lung, dar având în vedere că nu e lichidat în momentul de față, se mai fac niște mânării, să zicem așa, în ceea ce privește prețul BTC-ului. Cum sunteți voi în momentul de față? Mai rezistați? Pare că amorțeala, pare că durerea, pare că speranța, sunt și ele acolo printre toate astea, știi, există și acea speranță că, bă, din toată durerea asta va ieși și ceva destul de bun, ok, și destul de pozitiv. 25k greu. Worst case scenario, da, dacă bursa americană o ia în jos și vine recesiunea și vom discuta și despre asta, vom discuta despre cel mai negru scenariu, am mai discutat și în trecut, dar mai discutăm și desigur ce așteaptă piețele. Așteaptă săptămâna asta datele pe șomaj de vineri, care multă lume se așteaptă la niște date negative, adică să urce foarte mult șomajul, dar realitatea, din ce m-am uitat eu, din anumiți analiști un pic mai aleși, să zicem așa, nu va veni șomajul prea mare.
Deci, cel puțin probabilitatea este ca șomajul să stea destul de liniștit vinerea. Asta din nou ar putea fi destul de benefic pentru acea speranță de soft landing mergând spre 18 septembrie, când vom vedea dacă Jerome Powell taie 0,25, 0,5 sau nu taie deloc, cine știe, poate nu taie deloc, dar probabilitatea e că probabil va tăia 25 de puncte de bază și va zice: domnilor, nu s-a întâmplat nimic, tăiem că facem soft landing, bam, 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 2 palme, să zicem așa. Bun, având în vedere că acum crește, am multe ordere de bai mai jos, zice Helion, mi-a dat șansă să bag un bagaj mare de coinuri, nu credeam prin martie că mai apuc. Zehan Iuliu, piața întotdeauna să mai întoarce și în zonele alea de jos, dacă ai suficientă răbdare, dar vezi, nu este ușor. Mulți ziceau: Daniel, mai scade, eram în februarie, martie, Daniel, mai scade că vreau să cumpăr, și am zis: bă, scăderi vor mai veni, ești pregătit să le cumperi? Asta este întrebarea de baraj, că odată ce vine căderea, vine odată, tu cumperi, vine a doua oară urcarea, iar căderea și mai jos, iar cumperi, iar urcarea un pic, iar căderea și mai jos, iar cumperi, și dacă tot treci pe treaba asta sau lateral, o să-ți fie greață să mai cumperi sau o să-ți fie greață să mai rămâi în piață. A pornit și telefonul așa deodată, nu știu ce s-a întâmplat aici. După 6 luni de lateral se întâmplă chestii, auzi chestii, vezi chestii, numai în cripto să nu fii: bă, cât de tare e, nu? Cât de tare e să experimentezi perioade de genul ăsta. Dar dacă le experimentezi ca lumea și înveți din ele, e foarte, foarte bine, și cred eu că mulți dintre voi ați învățat foarte, foarte multe chestii în astea 6 luni. La zona de hype, la zona de așteptări, la zona de poziționări, la toate astea probabil ați învățat foarte, foarte multe despre voi personal în toată această perioadă de 6 luni și intrăm într-a 7-a. Septembrie, mențin, prima parte bearish, bottom ar putea fi între 5 și 10 aproximat de mine. Septembrie, suntem în 4. Imediat intrăm pe grafice să vedem dacă bottom a fost la 56.000 sau nu, dar așteptat de mine personal este între 5 și 10 septembrie. Și apoi văd o reacție bullish, deoarece mare parte din piață este bearish. Cred că septembrie se va încheia pe verde. Am zis data trecută că da, cred că septembrie se va încheia pe verde, având în vedere ce durere există pe Crypto Twitter, pe YouTube, pe unde intri, mamă, numai durere, ok? Bun, dar din durere ce știm? Că se nasc campioni. Exact, din durere se nasc campioni și v-am zis, nimic nu o să scadă la infinit, nimic nu o să crească la infinit, o să vină și zone foarte, foarte bune, cel mai probabil pentru piața de criptomonede, mai devreme sau mai târziu. Important e să poți să reziști, asta e, știi, că e un maraton, am mai vorbit despre cripto sau despre investiții în general, nu e sprint, e maraton, trebuie să știi să-ți drămăiești energia pe tot parcursul ca să poți să duci, să ajungi acolo, e suficient, trebuie doar să ajungi acolo, în momentul ăla când piața își revine și crește, dar drumul până acolo e unul anevoios. Astea 6 luni probabil s-au simțit ca, nu știu, 2 ani pentru unii, 3 ani, ia spuneți pe chat. Cum s-au simțit asta 6 luni? S-au simțit că au trecut repede sau s-au simțit că au trecut greu? Pentru mine au trecut destul de repede, dar cred că am mai vorbit cu oameni general și au zis: mamă, astea 6 luni au fost cât 2 ani, cel puțin. Bun, cum ați văzut voi? Bun, din durere iese putere, exact, și ai vrea asta, adică ai vrea chestii de genul ăsta, să fii pus la încercare, decât să fie doar apă limpede ca să ajungi acolo, mai bine să fie apă de genul ăsta că înveți chestii pe parcurs. Scot ăștia banii din Nvidia și o să pun în cripto. Nu aș zice neapărat că scot din Nvidia sau o să pun în cripto, dar o să fie într-un cadru natural, că o să întâmple asta la nivel general. Adică odată ce o să pice dobânda și o să vină Jerome Powell și o să dea previziunile economice și o să zică da, mai dăm încă de vreo 3 ori în ședințele viitoare, desigur piața se va rebalansa într-un fel sau altul mai mult pe risc, deoarece asta ți arată istoria. Ne-am uitat data trecută și ne mai uităm poate și acum pe niște date, dar ați văzut că dacă nu vine o tăiere dintr-o recesiune, șansele sunt mari ca la un an distanță de la prima tăiere piața să fie verde, ok? Poate să se întâmple între timp chestii, dar la un an distanță, dacă acea tăiere primară nu vine dintr-o posibilă recesiune, ok? Ceea ce nu avem pe masă în momentul de față de cazul 2000, față de cazul 2007, nu e pe masă o recesiune în momentul ăsta, ok? În care vorbim când creșterea economică este una destul de mare față de cazurile precedente în care ne aflăm. Deci probabilitatea încă este că la un an distanță de acum, da, sună un an distanță, sună mamă, încă un an în cripto e cât 10.
Înțelegi? Piețele, cel puțin bursiere, dar asta desigur se va duce și în partea de cripto. Mulți zic că bursa, bă, nu mai merge în același tandem cu Bitcoin, ok? O să revină, ați văzut că s-a întâmplat asta și în 2022, în care Bitcoin și-a făcut de cap în bear market, rău de tot, și apoi a revenit aproape de ce s-a întâmplat pe bursa americană. E important ca bursa să nu ia un dump prea mare, adică să intre bursa într-un bear. Atunci va fi mai greu. Dacă bursa stă în lateral, merge ușor în sus, cum se întâmplă în momentul de față, e ok și istoria momentan este de partea noastră. Acum, că vine un Black Swan, că nu vine, ne pregătim, suntem aici, eu rămân cu voi aici, nu e niciun fel de problemă, trecem prin toată perioada asta și ieșim la capăt, că asta e foarte, foarte important, să ieși, să ajungi acolo, știi cum ar zice Gigi, Champions League, băi, e important să ajungi la Champions League, dar până ajungi la Champions League trebuie să treci până niște baraje de calificare, știi, să vezi dacă poți să ajungi acolo, ca să ajungi la Champions League, să dea moetul peste tine, ai nevoie de perioade de genul ăsta de antrenament, de poziționare, de răbdare, de toate chestiile astea, dar Champions League-ul vine, okay? Vine. Și la fel ca și căderile și urcările, nu o să puteți să le duceți. Cum am zis și în trecut s-a întâmplat, fie că vorbeam de căderi, fie că vorbeam de urcări, nici pe alea nu o să puteți să le duceți, deoarece o să vină prea rapid, deoarece pare că jocul este același din punct de vedere al acumulării și al balenelor, adică nu mi se pare o diferență. Astea au căzut. Se poate observa că multe balene recumpără monedele astea la prețuri destul de joase și una dintre aceste monede este TIA. Ok? TIA vine o deblocare, dar există foarte mult demand și OTC pentru TIA, ceea ce v-am mai explicat. Dacă ai și OTC-uri pentru moneda ta în momentul când se deblochează, impactul nu este atât de mare. Dar sunt și alte monede care au similară. Aveți și altele care experimentează fix același lucru. Ai avut căderi, retail-ul vinde ca de fiecare dată iese, pleacă, balenele din nou reacumulează și apoi îți fac FOMO. Cu 2, 3, 4, 5 zile, o săptămână, 2, 3, 4 de urcări e suficient ca să-ți atragă din nou retail-ul înapoi și să șteargă cu buretele 6 luni. Nu credeți? S-a mai întâmplat. O să vină lumea pe chat din nou și să zică, Daniel, mai scad astea vreodată. Acum zice, Daniel, mai urcă astea vreodată. Never ending cycle, never ending story în ceea ce privește criptomonedele, ok? Bun. Champions League-ul vine. Întrebarea este dacă ești pregătit pentru el de data asta. Bun, avem aici niște super chate, dar între timp banii stau pe margine, sunt aici, USDT.d. Da, există multă spaimă, multă frică din ciclurile precedente. Poți să te uiți asta la USDT. Bă, noi în cripto avem cele mai weak hands posibile, adică weak hands, tată, zici cripto ăștia, ții, nu știu, bă, weak hands față de piața bursieră, unde ei au strong hands, la noi există numai weak hands, tată, că vorbim de Bitcoin, că vorbim de Ethereum, că vorbim și de astea mari, bă, tot și acolo există weak hands, care se panichează imediat, ok? Deoarece aici poate există mai mult retail în continuare față de piețele bursiere, unde capitalul vine din alte direcții, dar și acum, odată cu ETF-urile astea, ați văzut că unii vând, alții cumpără. Cine vinde? Păi vinde retail-ul, cine cumpără? Păi BlackRock și prietenii lor. Ok? Acum, BlackRock, mulți zic că nu cumpără BlackRock per se. Da, a fost o perioadă în care BlackRock n-a cumpărat Bitcoin, ei doar dau un serviciu, cel al ETF-ului. Păi nu interesează neapărat dacă prețul merge în sus sau merge în jos, se câștigă din zona de fiuri. Dar există fonduri ale lui BlackRock care au cumpărat Bitcoin. Deci ei oricum cumpără, ok? Oricum mai dau, BlackRock cumpără, instituțiile cumpără, acumulează. Dar diferența e, ei au bani foarte, foarte mulți, au timp, să zicem, nelimitat și au răbdare nelimitată. Cu asta, păi nu interesează ca Bitcoin să ducă imediat la 100, 200, 500 de mii, interesează cât de mult poate să acumuleze înainte să se întâmple nebunia respectivă, ok? Bun. Mulți ziceau, mai vedeți voi Bitcoin la 100.000? Bă, Bitcoin la 100.000 nu e greu nici de aici. Adică poți să vezi Bitcoin la 100.000 în 2 candele, 3 de săptămână. Da, s-a mai întâmplat și în trecut. Să nu-ți facă nimic o perioadă și apoi, deodată, 2-3 candele, puf, să se ducă în sus, cum s-a întâmplat de la 25.000 la all-time high. Crezi că e greu să ducă Bitcoin la 100.000? Bă, nu e greu. E ceva extrem să se ducă Bitcoin la 100.000? Nu, e ceva normal. S-au printat trilioane, începând din 2020 până în 2022, trilioane de dolari, în care vedem acum multe companii cu trilioane, gen 3-4 companii cu 3 trilioane de dolari în capitalizare. Deci nu e nimic wow. E vorba că acum piața e amorțită, dar din nou cred că se va întâmpla foarte rapid, deoarece gândește-te, piața e amorțită.
vine deodată urcarea, nu te lasă să intri. Așa s-a întâmplat de când mai și pământul în ceea ce privește cripto, dar și câteodată și pe acțiuni. Aceste zone vin foarte, foarte rapid și foarte, foarte neașteptat, ok? Și de data asta nu va fi diferit. Nu cred că va fi diferit. Când se va întâmpla? Poate unii aproximează după tăierea de dobândă, care vine în septembrie, unii aproximează după alegeri sau înainte un pic de alegeri, rămâne de văzut. Important e să ne poziționăm, dacă vrem să ne poziționăm, să avem răbdare, să ne chibzuim, să zicem, intrările și să ne știm riscul și atât. Atât e nevoie pentru a ajunge la Champions League, pentru a ajunge la zona aia de cașcaval sau cum vrei tu să o zici, ok? Bun. Azi de aici, în superchat-urile pe care le-am ratat, salutări, Dan, un target de preț real pentru TIA, ținând cont de supply de deblocări, unde ai crede că l-am putea vedea într-un 2025 promițător? Eu încă cred că ar putea urca peste all-time high. TIA a venit destul de jos în momentul ăsta, a dat cam tot înapoi din urcarea respectivă, se numește full retrace în ceea ce privește cripto, am mai văzut chestii de genul ăsta și în trecut. Foarte important pentru TIA să apere zona de 2, 3, 4 dolari, adică unde este momentul de față, undeva la 4,2 și ne uităm și pe grafic. Au venit buyeri, adică poți să te uiți, TIA este caz concret. Încă o dată au venit buyeri în ceea ce privește Celestia, deci există ceva acolo. Am mai discutat partea a doua. Partea a doua este că este un coin de VC. Ăștia, de cele mai multe ori, înainte să zicem să-și facă un exit, moneda trebuie să crească. Și fac tot ce țin de ei ca moneda respectivă să crească, mai ales dacă revenim într-o piață un pic mai bullish. Momentan piața e lateral moartă, adică nu prea ai ce să miști. Orice știre n-are niciun fel de impact. Ok? Și toată lumea îți ține muniția pentru perioadele alea în care piața își mai revine ușor și când Bitcoin crește înapoi spre all-time high, când vedem semne și de la ETH și atunci vom vedea semne și de la partea asta de altcoin-uri, ok? TIA din nou cred că va urca peste all-time high, mențin per probabilități, pot să mă înșel, desigur că pot să mă înșel, de asta nu bag toți banii pe care am în TIA, în niciun caz, ok? Doar o parte, nu știu cât am în TIA, 1,8, 1,9 era ultima mea parte de procentaje din TIA. Încă sunt pe profit, având în vedere riscul. Dacă ai fi avut un risc căzut și ai fost aici din bear market-ul din 2022 și ai fi cumpărat Bitcoin, Ethereum și cash în mare parte din portofoliu, poate un BNB Solana, încă erai pe profit și acum în momentul de față, dacă aveai riscul scăzut. Dacă ai riscul un pic mai ridicat, clar nu. Mai sub pe profit atât de mult cât eram la începutul anului, în niciun caz. S-a diminuat profitul pe care îl aveam atunci, dar era un profit nerealizat. Adică eu nu mă gândeam să iau profitul ăla. Adică pentru mine era destul de clar că o să ai o oscilație, fie în sus, fie în jos, din zona aia din februarie până acum. Și eu sunt destul de împăcat că oscilația a venit în jos în ceea ce privește portofoliul meu, ok? N-am niciun fel de problemă, deoarece era unul dintre scenarii, ca piața să nu facă absolut nimic, să stea în lateral, altcum să nu facă absolut nimic până la final de an. Era și asta o chestie important de drămuirea portofoliului, important de probabilități, de procentaje, depinde și de risc de fiecare. Dacă tu ai un risc ridicat sau un risc median, piața te va răsplăti mai mult decât mă va răsplăti pe mine în momentul când ea va urca. Asta e destul de clar. Contează și sumele pe care le tranzacționezi, pe care le investești, pe care orice, ok? Contează și asta, contează și suma. Și asta trebuie să fie întotdeauna suma investită cu riscul, trebuie să-ți dea ție cât ar trebui să investești în mare parte, ok? În cripto sau în orice altă zonă de investiție. Dacă piața își va reveni și poate să-și revină, cripto poate să-și revină foarte rapid, poate să fie minus 50% să treci la 3, 4, 5, 10x în span de 2-3 luni. Adică se poate să mai întâmpla și în trecut. Dar dacă ai risc ridicat și ți-ai asumat doar altcoin-urile, acum, trebuie să înțelegi să-ți reduci cât poți mediile respective pe care le ai altcoin-urile alea, dacă alea au fost pentru tine baza, să zicem, pe investiții și apoi să aștepți piața aia de Champions League, piața aia explozivă pentru altcoin-uri, care ea nu vine foarte des, dar când vine, îți dai seama că gain-urile or să fie destul de mari. Va mai fi? Va mai fi. Important e să ajungi până acolo și să fii poziționat bine, să fii în joc. Asta este foarte important pentru momentul ăla, ok? Bun.
L-am putea vedea într-un 2025 promițător. Da, e promițător în continuare, m-am uitat. TIA crește destul de mult în ecosistem față de început, deci e cât de cât promițător. Se dezvoltă ecosistemul destul de binișor momentan, deci n-am să zicem așa o frică că TIA n-ar mai putea performa într-o piață în revenire. Da, cred că ar putea performa destul de bine. Bun, CryptoAce până la urmă, fix asta voiam în 2021, să scadă toate atât de mult încât să putem acumula serios. Stay strong, WAGMI. Da, dar vezi, odată ce problema e asta. Ai 2021 urcare, atunci mulți au cumpărat atunci, pe urmă a crescut piața destul de mult, pe urmă am avut o cădere în 2022 destul de negativă, mulți au acumulat și atunci în 2022, mulți au axat poate doar pe zona de altcoin-uri, a venit în 2023 cu o speranță, o piață în lateral și în sus față de cum o vedem acum în lateral și în jos și acum 2024 ți-a dat din nou iluzia că piața va intra într-un mega bull market, ceea ce nu s-a întâmplat, ai avut doar 2 luni, maxim 3 de bull și restul anului, cel puțin până acum, ai avut numai lateral și în jos, dacă vorbim mai ales de altcoin-uri, mai ales în jos. Deci a fost un mix de ăsta ciudat care te-a bulversat, să zicem așa, zicem sus, jos, dar mai mult să zicem jos, dacă e așa, cu doar momente puține de urcare, ok? Cam asta s-a întâmplat și de asta mulți zic, da, au zis atunci, hai cu ele mai jos, dar când a venit mai jos, a fost de fapt ciop și din ciopul ăla au pierdut foarte mult, să zicem, din treaba asta. Adică asta zic, ai grijă ce-ți dorești, că s-ar putea să se întâmple, dar ești pregătit pentru chestia respectivă, ești pregătit pentru o piață laterală, o piață în sus, o piață în jos, ești pregătit pentru asta. Mulți zic, hai să urce, ești pregătit pentru urcările respective, când ele o să urce și tot o să urce și tot o să urce și te uiți la ele și zici, mamă, cât mai urcă, ești pregătit pentru scăderi când ele tot scad, mamă, cât mai scade, ești pregătit pentru lateral. Asta sunt. Și ați văzut că pe chat dinamica se schimbă, numai dacă te uiți la live-urile de la început de an, dacă te uiți la live-urile din 2023, dacă te uiți la live-urile din 2022. Dinamica s-a schimbat foarte, foarte mult. În 2022 cât mai scad, în 2023 hai că ne revenim, în 2024 la început cât mai urcă, că vrem să intrăm și acum dinamica e cât mai scad astea, că ne-am săturat, știi? Adică asta e totdeauna. Îți joacă, să zicem, piața, partea asta psihologică la infinit până la sânge, adică te seacă dacă n-ai un plan real și să stai cât de cât liniștit pe momentele astea de piață și să investești normal, să zicem așa, fără a avea emoții, sentimente prea mari în ceea ce privește piața. Că te impactează, asta ta, pe oricine ar impacta măcar un pic, știi, dar te-ar impacta mai puțin dacă ai înțelege dinamica pieței. Asta ar avea un impact mai mic și dacă ți-ai înțelege riscul tău și tipul tău de investiții și orice altceva, te-ar impacta mai puțin. Impactul pentru tine ar fi unul mai mic față de poate cum îl simți în momentul de față. Bun, hai să mai vedem pe chat aici. Focus pe acumulări perioada asta, nu pe targeturi de bull. Ce targeturi de bull? N-are rost pe target de bull. Am mai zis asta, mulți mă întrebau martie, aprilie, atunci mai, iunie. Targeturi de bull. Nu targeturi de bull, targeturi de acumulare. Asta vrei în momentul de față. Targetul de bull când piața își revine. Când o să vezi urcările alea mari, atunci poți să zici targeturi de bull. Te gândești, ok, unde am putea, să zicem așa, tăia anumite poziții sau consolida în alte poziții pe care vrei să le ții pe termen un pic mai lung. Dominanța, like scăzută, hai cu likes, zice aici Jack. Dacă vă place acest live, le facem, zic eu, de 2 ori pe săptămână, poate de multe ori și mai mult de atât. Lăsați un like pe acest live și desigur comentariu aici pe chat. Numai dacă vă place, nu vă obligă nimeni să faceți nimic din ce nu vă place. Contentul pe care îl vedeți aici este unul gratuit. Singurul lucru pe care îl dați este timpul vostru, ok? Bun, comunitatea cripto în momentul ăsta este exact ca un culoar de sanatoriu cu ușile deschise unde se aud numai gemete de durere. Da, se aud gemete de durere deoarece oamenii nu-și învață niciodată, să zicem așa, lecțiile. Chiar unii care sunt mai vechi, să zicem așa, nu-și învață lecțiile de a avea un portofoliu cât de cât echilibrat, a avea lichiditate și alte chestii. Adică nu-și învață lecțiile și ajung în stările astea, știi? Adică fie ai stare euforică masivă în momentul când piața urcă, fie ai o stare de asta în declin, din punct de vedere al creierului când piața este în scădere, deoarece se comportă ca un drog, știi? Adică e același lucru, ai zone de up
de-alea mari, ca lumea, știi, adică îți dă un sentiment super, super tare când piața urcă și apoi ai drawdown-ul, știi, ca un drog să zicem așa, când nu-l mai ai, când nu-ți mai dă chestia aia, zici, mamă, ce s-a întâmplat și îți pierzi toată viziunea despre viață, despre ce ai făcut, despre tot. Asta zic, dacă îl privești ca pe un drog, ca pe o păcănea, ca o chestie de genul ăsta, da, o să ajungi în momente de durere, să zicem așa, când piața face anumite chestii care nu țin de tine, adică pur și simplu nu țin de tine și piața asta face de cele mai multe ori. Provoacă durere participanților, cel mai multor participanți din piață. Asta face o piață. Cine este piața? Am mai vorbit. Toți actorii ăștia care sunt aici. Majoritatea de asta nu câștigă, să zicem, pe termen lung, pentru că intră în acest roller coaster emoțional. Bun, la Toma Mediază ți se pare ok? Un pic cam sus, eu zic că se va întoarce spre 10, adică îți va da șansa că nu mai vrea Atom să scapi de el. Am mai vorbit de asta, după perioade de astea de incertitudine masivă în care nimic nu scade, în care nimic nu crește, nu că nimic nu scade, că majoritatea scade în momentul de față, când piața își va reveni cu adevărat, nu vei ști asta și îți dai seama că în momentul când piața își va reveni, ca cum și-a revenit în 2021, după o perioadă mai neagră, 2019-2020, adică 3 ani, o să fii primul care să vrea să vândă, dar de cele mai multe ori, atât ce ai vândut, prețul merge și mai sus, deoarece asta face piața de cele mai multe ori, vrea să te enervezi în ambele direcții. Okay? Bun, fără durere nu-i plăcere, rege, zice CryptoGunner, așa este, să știm. Cele mai multe lucruri bune, să zicem așa, din istorie s-au produs din durere. Poți să iei istoria, să zicem, la puricat. Cei mai mulți campioni s-au produs din durere, din acea nevoie de a avea, acea nevoie de a ieși dintr-o zonă mai neagră, adică acolo se produc chestiile, deoarece acolo devii, cum ies, cum fac, cum redresez, cum, acolo îți merge mintea, să zicem așa. Când ești bine, când ai toate bune, nu prea mai te gândești, să zicem așa, la ce mai putea să faci ca să crești, să evoluezi, să faci alte chestii. Noi aici suntem căliți, mai ales în cripto, trecând prin atâtea cicluri împreună, suntem deja căliți în ceea ce privește durerea, știi? Adică durerea e ceva, face parte din noi acum, știi? Și o mai aduci câteodată și poți să o folosești în favoarea ta de cele mai multe ori. Poți să ai durere, dar la un moment dat ajungi la un punct în care, nu mai pot, adică s-a dus, nu mai merge mai mult de atât pe partea de durere. Mai rău de atât, nu mai poate să fie, nu? Bun. Bun, hai cu like-ul, zice Eddie As. Ați văzut bursa ieri a picat. Am avut aproape minus 3% pe Nasdaq, a luat și S&P-ul minus 2%. Mulți zic că acum gata, s-a terminat, cum au zis și în ultimele 15 dăți. Întotdeauna e cineva care zice gata, dublu top, minim în urcare, scădere, chestii de genul ăsta și desigur, adică le zic la siguranță. S-a terminat, vindeți tot. Acum, și bursa iar face all-time high. N-a pierdut structura, bursa americană n-a pierdut structura într-o corecție normală, să zicem așa, pentru luna septembrie. Luna septembrie, average-ul este bearish pentru bursa americană, după cum am observat și ne-am uitat de acum vreo 2 săptămâni noi aici pe live. Deci așteptările pentru septembrie cum nu erau prea mari. Acum, dacă octombrie vine și piața o să fie bearish, atunci ar putea fi picul de durere în ceea ce privește cripto, cel puțin. Deci stai seama, intrând în octombrie, dam până apoi la 50.000 sau ceva de genul, atunci ar putea fi o durere extremă, deoarece așteptarea pieței ar fi fost una bullish pentru luna octombrie. Dar văd asta numai într-un scenariu de ceva Black Swan care ar privi cripto sau piețele financiare pe octombrie. În rest, octombrie ar trebui să fie cât de cât poziționat bine, dar se poate întâmpla și o durere de asta mai mare. Dar cred eu că durerea asta pe care o experimentează piața acum la 58, 56, 60, frate, când Bitcoin încă peste regiunile respective, ar putea fi suficientă, să zicem așa, pentru a merge în sus. Și asta zic, imaginați-ți că mai urcă Bitcoin o dată peste 65.000, iar pică înapoi sub 60.000, a făcut asta 6 luni la rând, și naiba o să mai creadă. Pe când Bitcoin se duce la 70.000, după zicea, las că se întoarce înapoi. Și pe urmă spune diltul la 80-90.000 și zici, mamă, adică asta face. Stă în lateral o lungă perioadă, îți dă senzația că s-a terminat, îți dă senzația că merge mai jos, vin urși cu targeturi peste targeturi și de-abia apoi se întâmplă de obicei invers, okay? Nu când piața este bullish, cum a fost până acum. Mai reflectați și butonul de like, că e slabă dominanță ce Smoke Black, mersi Smoke. Bun. De ce nu accepti numele pe care piața ți-l oferă?
Regele, zice Marius Liscă. Da, Regele, știu că asta este o zicală așa din online, din ce am mai aflat. Eu sunt așa mai boomer în ceea ce privește online-ul, dar e o zicală de asta cu Regele, v-am mai zis. Nu ridicați pe nimeni în slăvi, să zicem așa, în ceea ce privește ăla e rege, ăla, bă, tu ești rege. Tu ești regele tău sau tu ești dușmanul tău, cel mai mare, tu. Adică tu ești ăla care decide, care apasă butonul, care face chestia respectivă în loc să o facă pe cealaltă, când nu-și asumă greșeala, adică tu ești fie regele vieții tale, fie dușmanul vieții tale, ok? Bun, iar ieri după close Kramer era bearish. Da, Kramer și el mai are toată dreptate. Acum vedem, vezi, piețele au fost bullish, adică a zis Kramer îți dă seama, are experiență foarte, foarte mare. El o da așa la nimerale și am mai vorbit că ăștia iau doar anumite chestii pe care el le zice. El zice 1000 de chestii, că el face live-uri, nu știu, stă la știri acolo sau ce prezintă el, emisiuni sau chestii de genul ăsta, stă 8 ore, habar n-am, în 8 ore, dacă am stat aici 8 ore, m-ați întrebat ce crezi despre Nvidia, scade, ce crezi despre Bitcoin, urcă, ce crezi despre Ethereum, scade, ce crezi despre aia, scade, urcă. Și tu iei din alea 150 pe care le zic eu ce îți place ție, adică dacă vrei să zici că se întâmplă invers, poți să găsești, știi, că se întâmplă invers. Bun, Daniel este un om normal cu educație și implicare maximă. Da, nu neapărat să zicem normal, adică acum depinde cum privești normalitatea. Adică îmi place să fiu, natural, așa cum sunt eu, adică așa sunt, dintr-o bucată. Când vorbesc cu oameni, când asta și asta aș vrea și de la oameni în general, știi, să fie direct, să fie ok, să fie, dar îți dai seama că ce dai, de multe ori nu primești înapoi, știi? Bun. Care sunt top 5 alți pentru tine? Vorbim când intrăm, nu știu, asta cu top 5 alți sunt pentru online, așa. Top 5 altcoin-uri care te vor face bogat peste noapte și apoi pică 7 luni la rând. Top 5 altcoin-uri, schimbăm titlul, care te fac sărac în următoarele 7 luni. Deci nu e asta cu top 5, top 9, top 15. Păi top 1 trebuie să fie Bitcoin. Dacă ai, tot se duce la risc. Dacă ai risc căzut, e Bitcoin, e ETH și capitalizările. Și vezi tu acolo, pui XRP, că XRP e vai mama lui. Pui un BNB, pui un Bitcoin, pui o Ethereum, pui, nu știu, o Solana, pui poate, nu știu, un Fetch, pui un Aave, pui un Link, pui astea. Știi, asta ar trebui să fie topul tău. Dacă riscul tău este mai ridicat, topul tău exclus. Tai Bitcoin și zici ok, Ethereum poate sau Solana, BNB, Aave, nu, dacă riscul e și mai ridicat zici Ethena, Axelar și toate celelalte, ok? TIA, SEI, SUI și toate celelalte, ok? În toate sunt păcănele alțurile? Depinde, nu toate sunt păcănele, unele s-au ținut foarte, foarte bine cu timpul. Sunt câteva, Link s-a ținut bine cu timpul, Aave s-a ținut bine cu timpul. Acum, astea noi care s-au listat 2021, 2022, 2023, prea devreme să vezi. Unele, nu au o relevanță, doar ce v-am mai explicat. Altele sunt niște companii ca startup-urile, multe dintre ele. Încearcă să facă, să dreagă, să nu știu ce, în final n-ajung nicăieri, știi? Adică, n-ajung. Vine unul, face ceva înaintea lui și el se duce, nu are niciun fel de relevanță. Așa le priviți, știi? Adică le priviți ca niște companii normale, startup-uri care pot să facă sau să nu facă. Nu? Asta e. Face, ești rege, cum zic cei de pe chat, nu face, e slujitor, slugă. Până la moarte, știi? De asta trebuie să ai ideea de la început în ce gamă vrei. Știu oameni care au riscul ridicat. Bagă tată, pe risc ridicat. Du-te și bagă risc ridicat. Risc median, bagă risc median. Risc scăzut. Nu vrei să ai trăiri de alea de roller coaster, bagă mai ok. Aave are structură bună, da, monede long term. Aave îmi place, Bitcoin desigur, Ethereum, Chainlink îmi place destul de mult, BNB îmi place, astea long term care mai au ceva, să zicem, utilitatea, astea cât de cât reale, dacă e să te uiți pe durata timpului, asta au stat destul de bine și desigur mai sunt Solana, dar Solana
o să aibă probleme, vin anumite deblocări, vin anumite chestii în ceea ce privește Solana, nu mai are nici hype-urile necesare, pe Solana deja ai avut, a trecut trenul, știi? Trenul nu ține neapărat la Infinity, o să mai întoarce, deseori se întoarce spre zonele de jos. Acum întrebarea e dacă Solana, cu ce vine din urmă, Sui și toate celelalte, poate să reziste cu hype-ul care se duce pe meme-uri și toate astea, care la un moment dat ai hype-ul, dar el se duce, că nu mai e atât de interesant cum a fost acum un an. Ce vine? Păi trebuie să ai un blockchain sau câteva care fac niște aplicații, nu? Acolo se va duce, dacă e să o iei așa în materie de layer 1, în final, piața, va decide. Cu cât piața, să zicem așa, crește și se maturizează, nu o să mai vrea să bage în meme coin-uri, o să vrea utilitate. Cu cât piața urcă, oamenii cresc și în vârstă, dar și în mentalitate și în alte chestii, se schimbă dinamica pieței, ok? Și de asta vedeți acum că stă extrem de bine. Pentru că oamenii și-au dat seama, înțelegem treaba acolo, înțelegem că are revenue, înțelegem că e cel mai mare pe DeFi, înțelegem lending, înțelegem treaba asta. Ăsta bine, ok? Dar asta îl vedeți că și când Bitcoin pică, Aave stă pe verde, ok? Și ți-a acumulat o lungă perioadă. Chainlink încă piața nu vede asta, probabil o să o vadă la un moment dat, dar o să aibă o utilitate mare când vorbim de real world assets. Acum, mulți au făcut o confuzie. Au zis, mamă, Daniel Mință nu crede în real world assets. Nu, am zis așa și repet din nou. Nu cred în proiectele astea, să zicem, care au venit acum pe real world assets, că vor face ele ceva. Ci cred că BlackRock la un moment dat va construi pe Ethereum și cu ajutorul Chainlink. Asta cred în ceea ce privește piața de real world assets, adică de tokenizare. Nu cred că aceste companii mici pe care le vedem acum pe cripto vor reuși ele să se bată acolo la top. Asta am zis în mare parte, dar cred în piața de real world assets că va fi una destul de mare. Bun, salutare oamenii buni, zice Laurențiu Cristian Năstase. Simți că intră oameni noi în piață? Nu, adică unde intră oameni noi în piață? Poți să te uiți că am aceiași subscriberi, că am aceleași pe Twitter, pe YouTube, pe data. Nu există oameni noi în piață, de-abia pun 100 de subscriberi. Acum, îți dați seama, și tipul meu de conținut e un pic mai larg, să zicem așa, adică 3 ore e un pic mai așezat. Dacă te uiți și la alți creatori de conținut, nu există oameni noi în piață în momentul de față. Probabil mulți dintre ei vor intra într-un an, 2, cel mai probabil asta este aproximarea, cel puțin momentan în materie de, să zicem, oameni interesați de partea asta, dar vor veni momentul când vei vedea ceva aplicat, să zicem, pe partea de cripto. Atunci probabil adopția va reveni într-un nivel foarte, foarte ridicat și la cei noi și la cei mai tineri și la ceva. Trebuie să faci niște aplicații, streaming, chestii, jocuri, orice, adică acolo ai putea, să zicem, să atragi, dar trebuie să le ai. Momentan am mai explicat. Infrastructura există în ceea ce privește cripto. Nu mai avem nevoie să mai listeze încă 10.000 de layer 2-uri. Nu mai avem nevoie să listeze încă 10.000 de layer 1-uri. Nu mai avem nevoie să mai listeze încă 10.000 de monede de gaming, de nu știu ce. Nu mai avem nevoie, că sunt de DeFi, de orice, AI sau... cam l-avem, adică cam sunt acolo. Ele doar acum trebuie să vedem care dintre ăștia chiar rezolvă, să zicem, anumite probleme. Deja le avem acolo, ok? Nu mai e nevoie să mai vină 11.000 de blockchain-uri să facem încă un blockchain peste blockchain, peste blockchain, peste blockchain. Nu avem nevoie. Sunt acolo. Acum trebuie să vedem zona de utility, să zicem așa, și cum să o putem dezvolta, zona de produs, zona de atracție pe partea asta de utilizare. Asta, aici trebuie să lucreze și Aave din nou face ce trebuie pe partea asta. Poți să observi. Nu rebrand cum face ăsta Matic acum în Pulse sau în ce naiba să rebranduiești. Lasă-ne cu rebrandurile astea, sunt sau 2020, 2019, 2018, 2021 maxim. Ce rebrand acum? Faci rebrand ca oamenii să vadă, ăla e nou. Păi cine să vadă, mă? Că nu e nimeni nou. Tot știm acum, vezi unul Pulse acum. Am înțeles, tată, lasă-ne că știm noi cu cripto, că suntem aici de foarte multă vreme. Nu mai e interesant că cineva face un rebrand. E interesant, nu știu, când îți upgradezi platforma, cum a făcut Aave. Îți upgradezi fiurile, îți upgradezi modalitatea de a atrage utilizatori. Asta e, tată, asta e interesant, ok? Și va duce în final lucrurile. Criptospecule.
totul este speculă dacă e să o iei așa, am mai discutat, e să zicem o preconcepție, cripto egal speculă. Există desigur o parte din cripto care poți să o numești doar speculă, dar există și am mai dat N exemple de utilitate care aia nu poți să o numești doar speculă. Speculă poți să faci și pe acțiuni, speculă poți să faci și pe porumb, speculă poți să faci și pe sfeclă. Speculă poți să faci oriunde vrei tu dacă vrei să o numești speculă, ok? Adică să cumperi jos, să vii în sus, nu știu ce, ok? Acum, utilitatea am mai explicat toate astea și toate preconcepțiile negative. Îți dai seama că mare parte din oamenii normali n-au cum să înțeleagă, doar ce rămân la ideea criptospeculă și poate e ok să rămână așa, cum rămân la ideea că AI-ul nu o să facă nimic, că Nvidia era de 2 lei când era cu 2 ani și nimeni n-a vrut-o, Nvidia, nu știu ce. Adică, în general, oamenii au ideile astea să opresc în a mai cerceta, ok? Dacă ai cerceta tot ce ține de spațiu cripto, nu știu, 10.000 de ore sau măcar o lună și ai sta în fiecare zi să aprofundezi cât de cât să-i dai seama că există o utilitate acolo în ceea ce privește cripto. Că au toate utilitate? N-au nici toate companiile utilitate, dar toate criptomonedele să aibă utilitate. Adică, ce comparăm mai? Bun, oamenii noi intră când BTC ajunge la 200 de cap. Nu știu neapărat dacă asta va fi din nou o zonă de adopție. Nu cred că va fi atât de interesant. Cum am mai zis, BTC 100 de cap sau 200 de cap. Ce va fi absolut interesant este Ethereum. Sunt niște layer 1-uri, poate layer 2-uri, care vor rezolva problema asta a scalabilității pe care se încearcă prin layer 2-uri asta. Desigur, layer 2-urile îți mănâncă foarte mult din securitate și alte chestii pentru tranzacții, dar aplicațiile, odată ce vei vedea o abundență de aplicații, că vorbim de zona de gaming, că vorbim de zona de non-gaming, de streaming, de orice, acolo vine adopția. Nu cred că va veni din sfera de 200 de KBTC. Păi nimeni nu va interesa, eu așa o văd. Adică Bitcoin la 100.000 va fi doar un titlu. Bitcoin la 100.000. Nu vine retail-ul să zică, mamă, Bitcoin la 100.000, ok, hai să iau și eu 0,00001 Bitcoin de $15. În niciun caz, adică nu. Una e, uite, s-a făcut o nouă platformă de gaming care intri și tu acolo și te joci și câștigi, nu știu ce chestii de genul ăsta. Una reală, să meargă, adică să meargă ca lumea, nu ceva care nu merge, sau streaming sau alte chestii. Acolo ar putea fi adopția din zona respectivă sau tokenizare sau acolo ar putea fi zona Bitcoin. Nimeni nu o să intereseze decât pe noi, ok? Bitcoin la 100.000, Bitcoin la 200.000, nu o să intereseze. Ce o să vorbească ăștia influencerii că s-a dus Bitcoin la 100.000 sau 200.000 după ce au zis că se duce la 0? Stai că nu o să intereseze pe absolut nimeni în afară de noi, deoarece noi o să facem bani atunci. Sau Ethereum la 10.000. Nimeni nu o să intereseze, ok? Când o să întâmple chestia respectivă. O să intereseze numai în momentul în care o să poți să intri în mainstream. 90% este mainstream. Ce înseamnă asta? Sunt cei pe care îi vedeți pe TikTok, care se uită la, nu știu, se uită la chestii de mâncare, se uită la chestii de traveling, se uită la chestii de design, se uită la orice altceva. Acolo e 90% care stau și bălesc și se uită care e cea mai nouă dramă, care e cea mai nouă chestie care a făcut-o influencerul Xulescu, Xuleasca, nu știu ce, și dramele vând, știi? Hai să punem drama pe blockchain, asta ar fi o idee, știi? Asta zic, hai să punem dramele pe blockchain și să vezi atunci, ok? BTC dump, micuț dump, adică 58.021. Dacă ne uităm la Bitcoin aici, micuț dump, totuși dump, dar micuț, a fost cât în top aici? 58.600. Hai să facem un mic preview în ceea ce privește Bitcoin, că toți suntem peste 1.000 aici. Dacă ne uităm la BTC, întrebarea de baraj, este sau nu este suficient? Asta este întrebarea. Și mergem și pe Twitter și vă arăt la ce mă aștept pentru luna asta septembrie. N-aș zice că e suficient momentan, dar dacă privim timeframe-urile mai mici, putem să vedem că din nou am făcut bounce de aici, vezi, din regiunea asta, care e undeva la 56.007. Odată ce am scăzut sub regiunea asta, în sfârșit au venit buyerii aici, care erau absolut inexistenți. De aici, nimic, niciun fel de mișcare pe partea de buy, nimic, până aici, am venit aici din nou, similară cu acest caz de aici, când am pus un top la 62.000, ne-am întors în regiunea asta de aici de 56 și pam. N-aș putea să zic că este suficient, adică n-am testat 54, dacă măcar lăsam, că asta ziceam pe Twitter, hai mă, lasă pice, 54, 53, două spime aici în range-ul ăsta, 51, 50, 48, habar n-am, două spime în regiunea asta de aici și atunci am putea în sfârșit să avem și noi o traiectorie de creștere din regiunea asta de aici, mai nu știu, 3 zile sunt în regiunea asta,
de spaimă și apoi dildo-uri spre regiunea superioară. N-a zice că e suficient momentan, cu toate că avem ceva buyer aici. Dacă ăsta ar fi suficient, o să vreau să văd tranzacționare peste 60.000, dar măcar un 59.4 peste nivelul ăsta de aici, ok? Și atunci am putea vedea, dar momentan ce face? Face maximum scădere, maximum scădere, maximum scădere, maximum scădere. Deci nu e încă neapărat ce vreau să văd aici de la BTC ca să zic ok, știi ceva, e suficient aici. Ne uităm și la weekly imediat să vedem ce se întâmplă, dar n-ai ce că e suficient. Din nou un week în acea zonă pe care am văzut-o aici. În range-ul ăsta pentru BTC. Adică că suficient ar fi dacă am fi văzut măcar un 55 sau un pic sub 55.000, măcar să se fi întâmplat astăzi, dar pare că nu am avut scenariul ăsta. RSI-ul cât de cât ușor bine poziționat aici pentru Tower, cel puțin momentan, la fel și stocastic în zona de 12 jos poziționat pentru Tauri, îmi place. Volumul, dacă ne-am uitat un pic aici e Bitfinex, în sfârșit am zis că au venit bari și e un mic semnal aici că au venit bari în regiunea asta de 56.000, dar vreau să văd și un pic Coinbase aici. Dacă ne uităm pe Coinbase, să vedem dacă e același volum. Mai mare volum aici pe candela asta. Bine, asta a fost de urcare, desigur asta nu e doar de buy aici și de sell, la fel și ăsta, dar în mare parte totuși binișor, să zicem, peste zona asta de aici, un pic binișor. Dar vrem să vedem mai mult. Vrem să vedem mai mult de atât, vrem să vedem, aici se vede din ce în ce mai clar, un daily peste 59.200, cred că ar fi destul de bun pentru a spune, ok, știi ceva, e suficient, e suficientă durere, e suficient faptul că Bitcoin a testat regiunea asta de aici de 49.000 și acum îți face un posibil minim în urcare aici, fără să-ți testeze 54-52, adică regiunea asta de aici de potențial minim în urcare mai natural sau dublu subsolul pe care am putea să-l vedem aici pentru BTC în regiunile astea de jos. Da, n-aș băga încă mâna în foc, dar un pic pe termen median scurt, să zicem, oscilatorii pare că ar vrea ceva de aici, dacă ne uităm, time frame-urile mici nu, dar asta să zicem mediane, pare că ar vrea cât de cât o reacție micuță de aici. Să ne și la stocastic și RSI MACD-ul. MACD-ul nu ne arată mare lucru. Weekly-ul m-ar interesa. Okay. Weekly-ul nu-ți arată absolut nimic aici, ai încercat un pic să închizi din regiunea asta și chiar vorbeam, dacă mai țineți minte pe live-ul precedent, că da, eram aici, mai țineți minte și v-am zis că e foarte probabil, unde eram? Eram prin regiunea asta, pe aici cred, și v-am zis că este foarte probabil ca Bitcoin să crească în prima fază, dacă mai țineți minte, eram aici pe live-ul precedent, pe întâi, eram la 57.000 și un pic aici pentru BTC, adică până în aceea zonă și v-am zis că sunt șanse pe termen scurt ca Bitcoin să vină aproape de 59.600, 59.007, regiunea asta de aici, dar mă aștept din nou la rejectare, ceea ce s-a întâmplat și trendul bearish continuă, adică și pe time frame-urile mici dacă observi aici. Dar buyerii pare că vin ușor, aici au venit spre top, aici pare că vin un pic spre bottom, dar nu e încă jucată, n-aș băga mâna în foc că s-a terminat aici, cel puțin zona asta. M-aș aștepta și hai să mergem pe Twitter. Între 5 și 10, dacă până pe 10-11 văd că nu mai testăm regiunea de jos, atunci probabilitatea foarte, foarte mare ca bottom să fi fost 56.000 pe care l-am văzut astăzi. Da, hai să ne uităm aici la mine pe Twitter. Real Daniel Niță mă găsiți pe Twitter. Puteți vedeți aici, n-au mai mișcat follow-uri nici măcar peste 46.000. Bun, bine, și Twitter-ul a schimbat niște reguli, dacă pun orice link mă depunctează, nu mai dă tweet-ul mai departe și alte chestii, niște prostioare de astea pe care tot schimbă Elon, să zicem aici pe Twitter. Dar dacă mergem mai jos, asta am zis la ce mă aștept de la Bitcoin în septembrie, prima parte bearish, a doua parte bullish și încă mențin asta. Aici vorbim desigur de probabilități, cum Bitcoin desigur face bottom-urile de obicei, sentimentul istoric și prețul istoric în septembrie pentru BTC și cam asta aici. Acum câteva zone de low aici, dacă observați, zona de 51.431, zona de 52.595, dacă ar fi atins acum 52.000 ar fi fost excelent și mai avem zona de low care ar fi undeva 47.932 cu un nou minim sub regiunea asta de aici, ceea ce s-ar putea întâmpla din nou și ar fi
Ar fi, să zicem, cireașa, pentru că aici îți dai seama niște shorts ar veni și ar zice mergem la 30.000 și ar posta niște shorturi aici destul de bune și apoi probabil prețul va face invers, ok? Am așteptat low 5-10 septembrie, suntem în 4, de asta nu mă grăbesc încă pentru a zice ok, low is in aici pentru BTC. Departe nu suntem, după cum observați aici, uite-te la sentiment, uite la toate astea, cred că septembrie are șanse în continuare să se închidă pe verde. Dacă nu se va închide pe verde, sigur voi veni și voi zice, bă, nu s-a închis pe verde, eu am zis că s-a închis pe verde, adică nu e niciun fel de problemă. N-am o problemă în a recunoaște greșelile, cred că e foarte, foarte important să le recunoști greșelile, dacă nu le recunoști, te minți pe tine singur, ok? Dar asta este așteptarea, să zicem așa. Acum vedem dacă acel low va veni odată cu șomajul, ar fi o zonă de perfectă, gen vineri, să vedem low pentru BTC și apoi mergând spre săptămâna viitoare, mergând spre FOMC, să vedem asta, ok? Vedem asta și apoi vedem ce se întâmplă în FOMC. Dacă în FOMC vedem asta, adică înainte de 18 septembrie vedem urcarea asta deja pentru BTC, probabil vom vedea dump. Dacă BTC e aici, în momentul când e FOMC gen la 57-58, probabil vom vedea pump înapoi peste 60.000, destul de mult în zona respectivă. Foarte, foarte important ce se întâmplă înainte de FOMC, dar a doua parte a lunii septembrie întotdeauna, majoritatea cazurilor a fost favorabilă taurilor, având în vedere structura pieței, sentimentul din piață că trebuie să le cumulezi, clar că ar putea fi destul de decentă pentru tauri, mai ales spre final, cu toate că mare parte din piață crede că în momentul de față urșii, să zicem așa, controlează pentru un nou minim aici, adică mai adânc. Care ar fi minimul ăla mai adânc pe care urșii îl așteaptă? Îl putem pune aici pe acest grafic, vedem dacă e pus sau nu. Desigur, nu se uită la zona de 47-46, care da, ar fi normal. Asta ar trebui să fie prima zonă a oricui, să zicem așa, aici în caz de dump, dar nu. Urșii se uită mult mai jos, se uită la regiunea asta de aici, în prima fază de 38.000 până în regiunea de 41, ceva de genul ăsta, și desigur se uită la 33.29 și poți să vezi pe Twitter că au început să urce destul de mult în algoritm aceste zone de target pentru BTC, ok? Cum erau aici zonele de target, 200 de miliarde în plus, în sus, acum zonele de target au venit în zona de jos și știm foarte bine că de cele mai multe ori nu se întâmplă acele targeturi, ok? Acum, ele s-ar putea întâmpla pe o zonă foarte mare de incertitudine economică, pe o recesiune, pe alte chestii neprevăzute, dar ai putea să vezi regiunea asta de jos, adică ai putea să vezi zona de 40.038, ai putea să vezi zona de 33.000, ai putea să vezi zona de 29.000 și ulterior 25, doar pe anumite zone mai grave în ceea ce privește economia în general și piețele în general, ok? Numai așa. Acum, în mod natural, încă ai putea vedea, aici vorbim de chestii, să zicem, mai naturale, mai reale, mai aproape de adevăr, nu suntem aici să zicem doar, mamă, merge Bitcoin la 25.000 pentru a ne strânge follow-uri pe acea poziție, să zicem așa, mai extremă pe care ai putea să o ai în ceea ce privește piața. Și dacă ea nu se întâmplă, pe urmă nu mai zici nimic. Mulți ați văzut dintre cei care, să zicem, au aceste take-uri foarte, foarte agresive în sus sau în jos, nici măcar nu au numele, adică nu au numele, nu vin să Daniel Niță, că le frică, îți dai seama ce se întâmplă după dacă își pun numele, sau ca Capo nu e Daniel Niță, adică poate să zică ce vrea el în spatele unui ecran, că nu-l cunoaște nimeni, nu zice nimeni și atunci poate să-și creeze orice vrea el în spatele acelui pseudonim, să zicem așa, ok? Bun. Dar vorbând de chestii realiste, nu e exclus încă să faci tap la regiunea asta, gen 46-47. Pe asta aș putea să o văd, ok? Poate un pic mai jos aici, la 46-9. Pe asta aș putea să o văd și n-ar fi încă o regiune de bear. Adică dacă ar veni aici și ți-ar sparge wick-ul ăsta din 48-49, ți-ar veni aici și apoi ar face bounce de aici, n-ar fi, să zicem, ceva exagerat din partea pieței. Adică asta aș putea să o văd, să zicem, într-o corecție un pic mai agresivă aici pentru BTC. Aș putea să-i dau o probabilitate mai mare față de zonele astea de aici. Adică asta, să zicem așa, se pot întâmpla, dar trebuie să țineți cont că se pot întâmpla doar în momente de panică. Și asta e greu de aproximat. Adică e foarte greu de aproximat acum un moment de panică de orice fel. Tu, dacă te gândești să vinzi Bitcoin aici,
sau să nu cumperi deloc, tu pariezi în momentul de față că războiul se intensifică, că Rusia nu știu ce face, că nu știu ce se întâmplă în Iran, că nu câștigă Trump, care acum are un 5% să zicem față de Kamala, și vă arăt imediat o chestie interesantă pe care am pus-o cap la cap pentru cei de pe Patreon, vă arăt și voi aici pe live. Ok? Tu pariezi pe chestiile alea, pariezi că bursa americană pune topul și pariezi că ar putea veni o recesiune. Cam pe asta ai zice tu că îți spui, să zicem, selul pe Bitcoin în momentul ăsta de aici pentru a cumpăra regiunile astea, care desigur ele per probabilități nu sunt atât, să zicem așa, de mari în momentul de față. Realist, și asta am și zis, pot să văd de la Bitcoin aici încă o perioadă de incertitudine mergând spre până pe 10-11, spre zonele astea de jos. Vedem, e foarte greu de spus, să zicem, unde se va opri Bitcoin în range-ul ăsta de aici, și apoi văd din nou urcare spre zonele superioare, deoarece din punct de vedere al psihologiei pieței foarte mulți short se vor pune aici, odată la zona asta de retestare, similar cum s-au mai întâmplat și în zonele din trecut. Dacă ne uităm aici la regiunea asta din 60.000, putem să observăm ceva similar. Aici e un caz mai micro, în care ți-a făcut un fake-out sub regiunea asta și apoi s-a întâmplat invers, ok? De ce aici foarte mulți shorts în regiunea asta crezând că merge mai jos și s-a întâmplat invers? Sunt și alte cazuri, putem merge și în trecut, putem să ne mai uităm și aici la BTC ce s-a întâmplat în 40.000, când am avut tot chop în regiunea asta. Din nou ți-a făcut, asta sunt zone micro de acumulare, poți să-i zici Wyckoff, poți să-i zici cum vrei tu, ăsta de obicei se numește spring aici, ok, în care prinde în capcană shorții, crezând că 38.000 merge mult mai jos, gen 33, și apoi se întâmplă invers și lichidează, ok? Alt caz, putem să ne mai uităm și aici, alt caz, aici n-a fost chiar atât de textbook spring, adică nu trebuie să fie neapărat un low sub precedentul, cum ai văzut în cazurile precedente, aici, în regiunea asta, din 25.000 până în regiunea de 30, chop, cât a durat aici? Din martie până în octombrie a durat, în martie a urcat în range-ul ăsta, în octombrie a ieșit, aprilie, mai, iunie, iulie, august, tot 6 luni, 5-6 luni a durat partea asta de aici. Una destul de negativă, dar măcar erai peste zona asta și ieșai din bear, și să zicem că oamenii aveau mai multă răbdare în range-ul ăsta de aici. Dar la fel și aici ai urcat, de mai multe ori ai încercat peste regiunea asta și apoi ai retestat low-ul, vezi? Asta zic, Bitcoin are tendința. De ce are tendința să facă aceste retesturi? Sunt două chestii aici. 1. Pentru a vedea dacă există buyeri, ok? Bă, dacă există și rezistă regiunea respectivă, ok? În primă fază. Și 2. Pentru a prinde niște shorts în capcană, ok? Ca de fiecare dată, și apoi să-i lichideze pe candele de genul ăsta. Și aici, nu? Îți venea greu să crezi. Odată ce am stat 5-6 luni în lateral aici din martie, uite, pare cât de cât zici că este cât de cât relevant, deoarece cam același lucru s-a întâmplat și acum din martie până în octombrie aici ai avut breakout-ul. Adică în octombrie ai avut breakout-ul pentru Bitcoin, nici aici nu mai aveai mari speranțe. Țineți minte că am făcut live-ul aici, eram în Ibiza, dacă mai țineți minte, pe acest dump aici, la 25.000. Țineți că zburasem și am zis, mamă, ce s-a întâmplat? Am plecat prima dată în zona de 25.000 aici când eram în avion, am făcut ripamp-ul ăsta de aici și am intrat live cu Andrei Brătucu și cu Mr. Spread, dacă mai țineți minte, și am făcut mega live-ul ăla, îl găsiți la mine pe canal, numai dacă vă duceți aici în perioada asta, unde eram în Ibiza, ok? Și aici ziceam, băi, eu nu sunt bearish, că n-am cum să fiu bearish aici. Sunt bullish, având în vedere toată structura, având în vedere că am ieșit din zona de bear, având în vedere că și aici ai avut ceva similar, dacă observi, bam, urcare în 25.000, spring-ul respectiv aici în regiunea de 20.000 și urcare, adică prea mult shorts, știi, ca să nu fie prinși și lichidați în regiunea superioară. Și ziceam că sunt bullish aici, aștept ca Bitcoin să evadeze spre 30, 40, 38, era un target atunci pentru mine în perioada respectivă. La fel și aici, ok? Chiar dacă structura arată un pic mai grea față de ce am experimentat până acum, la fel. Acum, acolo ai avut o structură un pic mai bună. Puteai să zici că era structura bună dacă rezista 60.000. N-ai avut același lucru, ai avut aici din nou un retest în 53 și acum încă unul în zona de 49.000. E ăsta spring-ul final, vedem dacă este, din nou așteptăm aici același lucru, așteptăm din nou retestarea acestei zone și apoi
Asta. Rămân bullish în continuare în ceea ce privește Bitcoin, contrar aparențelor pieței. Nu văd nimic diferit aici nici de data asta. Încă ești în trend ascendent. Orice ar zice urși aici în ceea ce privește Bitcoin, n-au, să zicem așa, ceva relevant până când Bitcoin nu pică sub 46.000, care e un nivel foarte, foarte important. Ăsta, chop. Acum rămâne de văzut ce se întâmplă pe zonele astea și dacă ăsta e suficient. N-a zice că e suficient week-ul ăsta de aici. L-aș vrea să văd un pic mai jos și un pic mai multă spaimă, cu un pic mai mult volum venit din low, ok? Dar cam asta. Trendul ascendent, rămânem ascendenți, rămânem bullish, deoarece nu avem de ce. Aici trend descendent, am fost bearish toată perioada asta. Dacă mai țineți minte pe BTC, nu e niciun fel de, puteți vedea din trecut, ok? Când Bitcoin, mai ales când apar regiunile astea de aici, foarte, foarte complicat, aveam target sub 20.000 aici pentru BTC. Am zis și lucruri bune și lucruri rele, nu vă imaginați dacă e cineva nou pe live să zică, mamă, băiatul ăsta are dreptate mereu, în niciun caz. Au mai fost perioade în care am greșit și lucruri, să zicem așa, decizii pe care le-am luat care n-au fost în final unele bune, ok? Bun. Este bullish BTC, Daniel, prea multe short-uri trebuie lichidate. Corect, dar mult vezi, asta zic. Eu zic că ar trebui să-i mai încurajeze un pic. Ar trebui să mai încurajeze un pic, exact ca în cazurile precedente, un pic de încurajare în regiunea asta de aici n-ar strica deloc în ceea ce privește shorts-ii, deoarece piața e deja bearish. Aici ar fi o încurajare foarte, foarte mare de a poziționa foarte, foarte multe short-uri pentru ca ulterior lichidările să vină odată ce spargem all-time high-ul în regiunea de sus. Mențin că Bitcoin se va tranzacționa peste 100.000 mai devreme sau mai târziu, așa arată graficul BTC în momentul de față. Orice ai zice, consolidează aproape de all-time high la BTC, așa arată graficul macro în ceea ce privește Bitcoin. N-ai de ce să-ți faci, să zicem, griji la nivel de termen lung atâta timp cât tot se printează bani. Mulți au că nu avem forță la 100.000, că nu avem suficientă lichiditate. Eu zic că da, avem suficientă lichiditate, mai ales dacă ea revine pe partea de cripto. Okay? Bun, cam asta în ceea ce privește Bitcoin. Nu-s convins aici că am văzut low în regiunea de 55.000, cât a fost aici. Pe Coinbase a fost undeva 55.560 și în cealaltă parte a fost 56.000. Nu consider că am văzut aici low momentan și am putea vedea până pe 10 încă ceva mutări. Vineri, ținem ochii vineri. Vineri suntem în data de 6. Ținem ochii pe 6 să vedem aici dacă Bitcoin vrea atunci în momentul ăla. Bun, acum dacă tot vorbeam de partea asta, să ne uităm un pic pe calendarul economic și apoi facem din nou un overview pe toată piața de cripto. Pe calendarul economic avem așa, aici, imediat, rapid, avem așa. Nimic important aici, Jolt Jobs Opening 7,63 față de 8. Un pic în scădere aici, care da, ar putea să zicem arăta, consensul era la 8,10, ar putea arăta aceeași încetine pe care am văzut-o până acum pentru piața muncii, cam asta. Unemployment rate-ul aici vine pe 6 septembrie la ora 3:30 ora României, cu o oră înainte să se deschidă bursa americană. Nu cred că vom avea live, dar intrați pe Discord de la jos, dați-mi follow pe Twitter și acolo ținem legătura sau puteți să luați o subscripție pe Patreon dacă vreți, deoarece acolo postez aproape zilnic și vă arăt imediat și ce am postat mai devreme despre randamentele S&P 500. Săptămâna asta până la final o să fac și randamentele Bitcoin în ceea ce privește o tăiere de dobândă înainte, după și alegerile prezidențiale, ok? Bun, dacă vedem aici la unemployment rate avem 4,3 data trecută, așteptarea este la 4,3, adică la același nivel. Consider că va rămâne aici 4,3, 4,2, adică în același nivel și în așteptare. Nu mă aștept la 4,5, aia ar fi problema. 4,5 plus ar fi foarte bearish și atunci am vedea Bitcoin spre zonele alea foarte, foarte de jos, dar nu aproximez în momentul de față că am putea vedea 4,5. Dar dacă vine, aici am putea vedea din nou scenariul ăsta că se joacă spre regiunea asta de jos, deoarece datele negative în ceea ce privește piața în momentul de față sunt date negative. De ce? Mergem spre tăierea de dobândă. Dacă vin date negative, oamenii ar zice Jerome Powell taie din perspectiva unei recesiuni. Dacă vin date bune, zic Jerome Powell taie din perspectiva unui soft landing. Ok? De asta. Bun.
mai departe, povestea cu copacul o vrem, nu mai este, este, de fapt ea este, dar este ascunsă, probabil o să o mai repun la un moment dat, v-am mai explicat. Când urci pe scară, vor unii să te tragă de pe scară și se mai întâmplă chestii de genul ăsta. Sunt unii care stau cu binoclu, stau cu lupa să-ți analizeze fiecare mișcare, fiecare chestie, fiecare trestiuță pe care o faci, o zici, o dregi, o laca, alea și asta e, se întâmplă. N-am niciun fel de problemă, adică nivelul meu de stres în ceea ce privește aceste chestii omenești, să le zicem așa, nu-s prea mari, să zicem. Pe zona asta, orice s-ar întâmpla, adică dacă crede că cineva că poate să mă streseze într-un fel sau altul la zonele astea, am trecut până atâtea chestii până acum, chiar dacă am 32 de ani, cred că am 32, am și uitat câți ani am, câteodată îmi pun întrebări, am 32, am 31, am 33, am 30, nici nu mai știu câteodată, nu mai mă mișcă, să zicem așa, prea multe lucruri, decât dacă cineva, nu știu, din cei apropiați au probleme sau alte chestii, asta, da, îți dai seama, este ceva natural, da, orice se întâmplă în treaba asta, niciodată nu e atât de negativ pe cât pare. Bun. Mai departe, BTC 61 de K și după vedem 55 EMA atins, adică 53 de K. Ai pus o întrebare foarte, foarte bună. 55 EMA pe care n-am vorbit despre acest lucru momentan. 55 EMA momentan unde se regăsește? Hai să-l vedem. Hai să vedem unde se regăsește 55 EMA-ul. 55 EMA-ul este la $53.000 de dolari. Cât e exact? $53.082 de dolari. Okay? Bun. Dacă privim istoria, Bitcoin nu prea a ieșit mai niciodată fără să retesteze de mai multe ori această linie verde, cum ne place nouă în cripto, vezi? Această linie verde, pe care n-am pus-o degeaba verde aici, este de obicei zona în care Bitcoin retestează și vin buyeri, cum au venit și aici. Okay? Acum, dacă 55 EMA pică, desigur avem 100, care ăla e următorul nivel. Și vine la 45.000, adică nu e să zici că e prea mult de 46-48, unde e nivelul de bull market momentan. Într-o săptămână, două, ar fi 46-48. Deci, momentan, a zice, ca să ieșim din zona asta un pic mai agresiv în sus, a zice, realist vorbind, încă un retest în regiunea de 55 EMA, dar aș putea să văd, să zicem, și un 100 EMA așa tras de limbă pe niște probleme, nu știu, așa, niște incertitudini mai majore. Dar ulterior, cred că bounce-ul va veni și va fi unul destul de mare în ceea ce privește Bitcoin după perioada asta de aici, dar trebuie să ținem cont că de multe ori nu iese direct în zonele superioare, ci retestează aici până când vedem ieșirea, ok? Pe recesiune, da, visul umed a urșilor 38.000 și în jos, dar n-are rost să vorbim despre asta momentan, deoarece nu e scenariul ăla cel mai plauzibil aici. La time frame-urile mici, în ceea ce privește EMA-urile, avem zona 21 EMA, care a fost rezistență de vreo săptămână și un pic aici pentru Bitcoin, 59.760.000, vedem. Când urcă peste 60.000, știm foarte bine că se trezește Jane Street și zice, Bitcoin peste 60.000, sună alarmele la ei în birou la Jane Street și zice, Bitcoin peste 60.000, începeți vânzarea, știi, și din nou pică înapoi sub 60.000. Bun, mai departe, pe Mountain ultimele 5 luni numai week-uri au avut, asta de ce să nu aibă? La ce te referi? La BTC sau la ce? Bun, la ce Lucian Mircea în Gavrilă, Bitcoin pe oricum face vizibil unul dintre cele mai mari bull flag-uri, este așa extins că atunci când va face leg-up-ul va fi bine, da, este, dacă te uiți pe weekly, asta v-am și pus să vă uitați mai devreme, cum arată, să zicem așa, fără nimic dezbrăcat, dacă dezbraci graficul, arată așa, consolidare la all-time high, asta arată pentru BTC, după un raliu aici de 367%, ok? Acum ai un pullback, adică, un pullback pe care piața îl voia numai cu câteva luni de zile, acum nu-l mai suport. Psihicul, nu mai suportăm pullback-ul. De ce? Pentru că este o capitulare în timp, mai ales pe zona de altcoin-uri care sunt, lor în regiunea de jos, adică graficul de pe Wall Street cheat sheet. Cam pe acolo se poziționează, Bitcoin încă bine, adică n-ai ce să-i zici.
Dacă face un higher high peste 65k și lower high, o rundă peste 50k în bullish AF. Păi a făcut deja peste, a atins 65k, dar pe urmă, na. Acum poți să-l numești ăsta lower high, nu? Sau cum vrei, higher low. Higher low, nu? Poți să-l numești pe ăsta higher low, pe aici îți arăt imediat, nu? Ai aici regiunea de 64, na, aproape 65.000, 65.100. Aici minimul, aici high-ul, ăsta e minimul la 55.000, dacă urcă peste 65.000, dar poți devii bullish de acum, nu mai ai nevoie de niciun nimic. Ok. Bun, like. Bun, mai lăsați comentarii pe chat și intrăm imediat și vă arăt asta. Vă arăt asta că vă interesează randamentele S&P 500 una 3 luni. La una 3 luni dacă Trump sau Kamala câștigă după prima tăiere de dobândă aici, ok? Datele luate, trecute prin filtre, prin chestii și ajungând la acest grafic. Nu vă zic ce am pus în filtre, dar în mare parte datele economice actuale, niciun Black Swan, nimic, poate ar fi interesant de văzut acest grafic cu un potențial Black Swan, adică cum ar arăta. Okay. NIO raportează mâine earnings. NIO, să știi că cred că se va mișca destul de bine. Pe earnings n-a fost rău nici data trecută. NIO, companiile chinezești de mașini foarte bune. De exemplu, aici în Olanda, foarte, foarte relevant este Lynk Co, care, dacă iei, de exemplu, în range-ul ăsta, Lynk Co, ai Kia, nu știu, ai Nissan, ai mai câteva de genul ăsta. Volvo, e, să zicem, calitativ peste, dar Lynk Co, la ce au făcut din mașina respectivă, e mult peste Kia, cel puțin așa o văd. Dar da, uite că mai sunt și altele, nu numai Lynk Co, sunt și altele care vin puternic, deci mașinile astea chinezești importante. NIO nu cred că a intrat încă pe piața europeană, cel puțin momentan, și n-am văzut NIO pe aici. Luni Apple Event lansează iPhone 16 și iOS 18 concentrat pe AI. Da, ne uităm și pe AI, nu cred că a murit AI-ul încă. Bun, eu am tot dat până acum, zice Marius, like. Mersi. Bun, hai să ne uităm aici. Randamentele S&P 500, grafic desigur creat de mine, la 1-3 luni după prima reducere a ratei dobânzii, scenarii Trump versus Harris aici. Desigur, data trecută ne-am uitat cum a reacționat piața în trecut, ok, în cazurile precedente, după ce s-a tăiat dobânda. Acum avem ceva foarte interesant, avem tăierea de dobândă și imediat alegerile după tăierea de dobândă. Ceva ciudățel, nu știu dacă neapărat dacă în trecut am mai avut. De obicei a durat mai multe luni sau un an, dacă e cazul 2007 s-a tăiat dobânda, de abia în 2008 am avut alegerile. Acum le avem imediat, una după alta, ok? Apoi, cum vedem aici, așteptările ar fi așa, mult mai mici în ceea ce privește dacă ar câștiga Kamala, mai ales în primele luni. Aici aproximarea ar fi un minus 2% în prima lună pentru S&P 500, o să fac și cu Bitcoin pentru săptămânile viitoare, pentru ce de patron probabil termin săptămâna asta, dar pentru săptămâna viitoare o să facem o aproximare ca preț și pentru Bitcoin în caz că câștigă, să zicem, Kamala, câștigă Trump sau ce se întâmplă după tăierea de dobândă, ok? Bun, dacă e ultima tăiere de dobândă a fost în iulie 2019, poate ne uităm, hai să ne uităm aici, deoarece putem să observăm aici, iulie 2019, ok? Deci iulie 2019, nu știu unde să mă pun, dar cred că se vede cât de cât iulie. Asta a fost reacția, 1,524% aici pentru S&P, 3 luni de urcare. Dacă ne uităm pe BTC și reacția Bitcoin atunci, după tăiere, cu toate că a fost o tăiere nu venită dintr-o recesiune, deoarece 2020 a fost ceva în matrice, adică n-a aproximat neapărat o recesiune. Dacă ne uităm în iulie, ce s-a întâmplat în 2019, iulie 2019, dacă ne uităm aici, de fapt, pentru BTC a fost topul, dar este oare similar aici ce s-a întâmplat în 2019, tăierea a fost aici în iulie, unde ți-ai pus topul în iulie și apoi ai avut corecția asta mai jos? Poți să faci caz, știi, dacă te uiți, zici, mama, am mers în lateral, pe urmă un pic aici și apoi ți-a făcut un range între 9300 și regiunea de 12.000 și apoi a picat după tăierea de dobândă și apoi a avut redresarea. Dacă ne uităm aici și pe EMA-uri, poți să vezi 55 EMA. Diferența e că aici erai în urcare masivă, mai ales ți-ai pus topul fix, dacă observi aici,
în regiunea asta, iunie-iulie, adică deja aveai topul și de-abia apoi ai avut mersul lateral. Noi deja avem mersul lateral de multe luni de zile aici, am avut și corecție la 55 EMA deja și de-abia acum vine tăierea. Deci n-aș putea să fiu de acord cu cei care se uită blind și zic, mamă, iulie, am avut aici și apoi Bitcoin a picat din iulie de aici, de la tăiere, a picat 60% până în dumpul ăsta al corona. Ce ai avut aici? Ai avut de fapt dumpul din zona asta din iulie, hai să vedem exact. Dacă extrapolăm un pic, ai avut de fapt 47% din top, adică 49% din top. Deoarece aici n-a fost corona, știi? Corona a fost aici, ăsta a fost un Black Swan. Okay? Deci dacă nu era, probabil Bitcoin de aici rezista la un 7300 și apoi se făcea raliul ăsta, fără, ștergeai, să zicem asta de pe listă. Dar deja picase, să zicem aici, până când ai văzut tăierea a fost în iulie, aici era în decembrie, adică iulie, în septembrie, octombrie, noiembrie, erai deja 5 luni distanță, ok? Aici după tăiere, după ce ți-a făcut dump. Aici deja pare că Bitcoin a aproximat, nu știu, oare tăierea dinainte, cel puțin asta zice cazul. Dacă ne uităm cât a picat momentan din top, ai avut deja minus 33%. Dacă ar fi să extrapolăm un minus 50%, ar fi 36.000. Adică dacă ți-ar face minus 50%. Adică exact că ți-a făcut aici. Dar structura diferită aici. Structura diferită. Aici 100 EMA era în 7.000. Acum 100 EMA în regiunea de 45-46.000. Adică structura diferită. De asta nu pot să fiu de acord cu cei care zic, da, m-a picat 50%, pică și acum după tăiere 50%. Nu merge așa, uite la structură, uite 55 EMA unde era, uite 100 EMA unde era, uite cum s-a întâmplat, a mers deja în lateral. Deja Bitcoin aici a mers în lateral, ți-a testat deja 55 EMA, nu ți-a testat 100 EMA. Vedem dacă o testează aici, cum a făcut în cazul ăsta din 2019 după tăiere. Pare că aici deja aproximat dinainte că vine să zicem tăierea, deci n-aș putea să zic că mamă, ce cădere vine după tăiere, că pare că deja am văzut aici pe Bitcoin căderea, să zicem așa. Și poate mai avea încă o incursiune în regiunea asta de aici, dacă 100 EMA, dacă mai trec 2 săptămâni, ăsta o să fie în 48.000 și 55 EMA o să vină în 55.000. Adică na, și o să zici, gata, retest în 48.000, retest la 100 EMA și mai departe și nu mai face low respectiv. Bun, deci revenim la ce am văzut aici, iulie 2019, totuși bursa, vezi că aici a fost și durerea similară, durerea, vezi, de asta, durerea a fost similară și în 2019, că mulți nu înțeleg asta, bursa pe plus aici după tăiere, în 4 luni a plus 4%, Bitcoin invers, adică invers, a mers invers, ok, și nu aveai de ce să zici, mamă, Bitcoin merge invers, că era corelat aici, pe partea asta, până aici. Și apoi n-a mai fost, a fost 7 luni, 8 luni, 9 luni de necorelare, de fapt de aici din iunie până în regiunea asta de aici din februarie, n-a fost, sau poți să zici decembrie, tot așa 6-7 luni, de necorelare. Aici îți mergea Bitcoin în jos, bursa în sus, adică aveai divergență, similar, ok? Apoi ai avut, din nou a picat bursa, ca lumea a picat și Bitcoin pe capitularea asta și apoi din nou ai reluat faptul că dacă bursa urcă, Bitcoin urcă și ea și mai mult, okay? decât bursa, de aceea performa mult mai bine Bitcoin aici decât S&P 500, ok? Bun, acum revenim de aici și ne uităm la ce se întâmplă dacă ar câștiga Trump sau Biden. Aici avem noiembrie 2024, ar fi prima lună, adică noiembrie, ar fi una bearish dacă ar câștiga. Ok. Apoi următoarele luni ar putea fi redresare inclusiv pe Kamala. De ce? Scenariul Kamala ar fi similar cu scenariul Donald Trump din 2016. Piața nu știe ce vrea să facă ea mai departe. Are câteva luni. Ea preia ceva din ce a zis Biden, face și ea ceva nou, nu înțelege nimic piața, adică e o harababură. La Trump știi ce face. Adică n-ai niciun fel de dubiu că dacă va veni Trump, se va întâmpla, wow, super diferit de ce a făcut în mandatul trecut. Nu, o să vrea el pe business, o să vrea business puternic, o să vrea taxele cât mai mici, o să vrea dolarul slab, piețele sus, adică știi ce vrea, netaxare prea agresivă, bine, ok? Și asta în scenariul în care Trump câștigă, să ne întoarcem aici, scenariul în care Trump câștigă 6-80%. Asta în scenariu fără Black Swan. Deci Trump câștigă fără Black Swan, 6-80%, bursa americană 10% aici ar putea pune, ok? În 3 luni distanță, ok? După. Ne-am uitat data trecută, ce s-ar întâmpla la un an distanță, am pus și short, intrați la mine pe YouTube și o să vedeți acolo, dar eu am scris așa aici,
Aici e contextul general. Graficul arată randamentul S&P 500 la 1-3 luni după prima reducere a ratei dobânzii în mai multe momente istorice, cu un accent special pe un scenariu ipotetic în noiembrie 2024, unde rezultatele variază în funcție de cine este la putere, Donald Trump sau Kamala. Dacă Trump câștigă, graficul sugerează că piețele ar putea reacționa destul de pozitiv. La început, probabil că investitorii ar aștepta o continuare a politicilor pro-business, exact ce v-am zis și eu, de tip America First, dar după o vreme incertitudinea ar apărea. Acum trebuie să ne uităm ce s-ar întâmpla la un an distanță ca și procentaje după. Asta ar putea schimba un pic paradigma, dar în primele 3 luni am putea vedea bubuială. Așa că randamentul de ce să scade. Deci randamentul ar putea scădea odată cu trecerea timpului în ceea ce privește mandatul lui Trump, dar la început ar fi exact de ce ar avea nevoie piața pentru a urca și pentru a avea stabilitate, ok? Stabilitate cu tăieri de dobânzi venite pe o cale bună, nu în cale de recesiune, cu un Trump venit pe treabă, pe business, pe toate astea, îți dai seama că un an ar trebui să o țină cât de cât bine, adică 2025 ar putea fi bun. Cum am mai zis, 2026-2027 ar putea fi problema, adică după primul lui mandat, ok? După ce se duce tot hype-ul ăsta, Trump. Dacă Harris câștigă, ai putea să vezi un reversal. Adică ai putea să vezi probleme în primele 3 luni, 6 luni, un an, dacă Harris câștigă, și de-abia apoi o remontadă mai puternică după primul an de mandat al lui Harris, deoarece o să ai mai multă stabilitate în ceea ce vrea să facă ea. Okay? E destul de simplu și că e ușor de înțeles. Opinie personală, cred că am văzut deja ce tip de politică are Trump. Exact ce v-am spus acum, asta e opinia personală, aș putea genera un blow-off top, dar ar putea genera un blow-off top în toate piețele în primul an al mandatului său. Dacă am câștigă, probabil piața va avea nevoie de mai mult timp pentru a observa ce tip de politică va adopta și ce decizii va lua. Okay? Vorbim despre asta mai aproape, să zicem, de momentul respectiv. Bun, Bitcoin aici pe corecție, pe calendarul economic ne-am uitat. Ținem ochii aici vineri, ce se va întâmpla pe unemployment rate. O citire bună ar fi 4,3, 4,4, 4,2, nu 4,5 sau plus peste 4,5. Acolo vei vedea un dump probabil pe toate piețele, pe toate piețele. Bun, asta e probabilitatea de tăiere pentru 18 septembrie, care mai e probabilitatea, pe CME Watch Tool, ne uităm imediat și apoi mergem la analiza la piețelor, overview. Bun, hai să vedem aici care ar fi probabilitatea. Probabilitatea în continuare 57%, nu avem nicio probabilitate de a rămâne la 5,5 după ce observăm aici. Probabilitatea mare de 57% este 25 de puncte de bază și merg pe asta eu personal, ok? Dacă nu vedem o piață a muncii prea rea, adică un 4,4, dacă nu vedem non-farm payrolls, de care n-am discutat, dar puteți să-l vedeți și voi aici, non-farm payrolls, aici, sub 100.000, că și ăsta e foarte, foarte important. Dacă șomajul vine la 4,3 și non-farm payrolls vine sub 100.000, din nou dump. De ce? Non-farm payrolls e important, câte locuri de muncă se adaugă în economie. Asta ar putea duce ca următoarele zone în ceea ce privește unemployment rate-ul, adică șomajul, să urce. Okay? Deci asta e foarte, foarte important, non-farm payrolls aici. Dacă nu vedem probleme majore la citirea respectivă, probabil Jerome Powell nu va face o surpriză în ceea ce privește tăierea dobândă, ci va executa un strict 25 de puncte de bază și spre asta merg. Acum, dacă vin niște probleme, dacă inflația rămâne moderată și șomajul urcă, am putea vedea acel 0,5 pe care nu-l cred momentan. Piețele ar trebui să fie un pic mai drămuite în ceea ce privește un 0,5, deoarece nu cred că Jerome Powell va da 0,5. Nu cred, știindu-l pe Jerome Powell, urmărind, adică toate conferințele, nu cred că va risca la un 0,5, deoarece va fi întrebat de ce. Și atunci va zice, probleme, Nino, Danonino. Mai bine ar fi 25 de puncte de bază acum, 25 de puncte de bază la viitoarea ședință, 25 de puncte de bază la cealaltă și vedem după. Eu cred că apa asta o să meargă. Stând pe toate live-urile alea în care l-am văzut pe Jerome Powell, nu cred că va face o surpriză mare. Ok? Bun. Deci asta momentan aici. La asta va reacționa clar Bitcoin până vineri. Până atunci probabil nu va face mare lucru. Probabil va sta în range-ul ăsta de aici. Putem să vedem time frame-urile mici. EMR-urile importante, regiunea de 59.800 importantă aici, pentru că îți vine 200 moving average toate EMR-urile astea, 55 și toate cele. Dacă urcăm pe zona aia, am putea avea speranță, exact cum este în titlu, deoarece speranță există, inclusiv pe altcoin și ne uităm
imediat și pe ele. Bun, acum hai să facem overview, nu? Hai să ne uităm un pic pe Crypto Bubbles. O oră și 26 de minute. Încălzirea a fost făcută ca de fiecare dată aici. Acum intrăm în a doua parte a live-ului. Da, nu s-a terminat pentru cei care sunteți noi aici. Luăm niște apă și niște flotări. Azi am făcut 40 de flotări. Vreau să urc ușor înapoi la 50-60 și măcar pe zi. Kaizen zice, what's your view on the dollar? Ne uităm. Cred că face bounce pe termen scurt. Ne uităm imediat. Dacă Trump câștigă, îi punem cruce. Ei punem cruce și cred că fix de asta are nevoie piața. Dolarul sub 100, DXY sub 100. Bun. Dacă ne uităm aici la piață, Notcoin. Notcoin îl țin pe radar. Vine spre zone în sfârșit bune. În sfârșit bune, în care nu mai vrea multă lume. Așteptarea posibil să dea rezultate în ceea ce privește Notcoin. Aici. Dacă ne uităm, Notcoin s-a făcut bull market aici, deja din prima clipă a Notcoin. De ce ai vrea să intri aici? Asta este întrebarea în Notcoin. După ce știm noi că altcoin-urile au retracement mare, poți să te uiți și la celelalte, n-ai vrea. Sau dacă ai vrea niște semințe pe portofoliu de risc, adică ai vrea semințe cu ideea, dar mai acumula mai jos. Știi ce zic? Montanța a făcut bounce de 737, care era o zonă de suport pe care am pus-o aici pentru Notcoin. E suficient? Nu. Aici că mai interesant ar fi 573, 537, 460. Regiunea asta de aici pentru Notcoin, având în vedere cât airdrop s-a dat, îți dai seama că ăștia fac pe ei imediat. Cei cu airdrop-uri imediat fac pe ei. Și vă mai zis asta, să aveți grijă, airdrop-urile bune, dar când piața o ia invers, îți dai seama că ăștia se panichează primii cu airdrop-urile. Dacă punem de aici minus 74%, aici avem minus 85%. Not bad, a zice. În ceea ce privește Notcoin. Dacă piața joacă, Notcoin poate să aibă o reacție destul de bună la un moment dat. Aici ar putea fi moneda aia, make it or break it, de 50x sau poate mai sus din regiunile astea de aici pentru Notcoin. Dar dacă pierde regiunea asta, apoi mai ai 0,0075. Asta e risc. Este risc, fără risc, nu există recompensă, ok? Dar riscul calculat și el, nu? Adică nu încercăm să intrăm în zonele astea. Încercăm să intrăm cât mai bine posibil pentru Notcoin, dacă e aici. Bun, nu știu dacă o să punem un Fibonacci pe așa ceva. Nici nu cred că are, dar uite, 88.6 se poziționează extrem de bine aici cu ce am vorbit mai devreme, cu range-ul ăsta. Asta ar fi aici. Dacă ne uităm pe EMA-uri, nu ne arată mare lucru decât că de-abia a început aici regiunea, să zicem. De exemplu, dacă ne uităm la AEVO, ăsta e mai aproape de un potențial rounding bottom decât celălalt. Dacă ne uităm aici pe AEVO, arată cam așa, știi? Adică te poți gândi, uite, ăsta arată mai aproape de un rounding bottom, deoarece ți-a făcut bull market-ul, ți-a picat bull market-ul, s-a dus naiba bull market-ul. Adică ăsta l-aș vedea mai aproape de un rounding bottom cu posibilă, să zicem așa, cu posibilă reacții la un moment dat spre 0.83111518 decât celălalt, ok? Având în vedere aici vânzarea, dacă ne uităm, rounding bottom cam așa fac bottom criptomonedele, într-un arc de genul ăsta, puteți să vă uitați și în trecut. Ăsta oricum deja a luat aici, a luat la deal 2 ori minus 91, asta aici ar fi minus 94%. Încă consider că nu e acolo, dar din nou riscul din ce în ce mai slăbuț aici față de regiunile astea pentru AEVO, pentru a încerca un rounding bottom. Există speranțe? Da, există. Ce vreau să văd de la AEVO, de exemplu, ar fi asta în perioada viitoare. Adică nu mai vreau să văd că bam, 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 bam. Vreau să văd bam, bam, bam. Știi? Adică pacientul respiră. Asta vreau să văd. Bă, pacientul respiră în ceea ce privește AEVO aici. Pacientul respiră și a luat aici numai jos. Aici pacientul în sfârșit începe să respire și când începe pacientul să respire, e excelent pentru un rounding bottom și zonele astea de aici, ok? Care s-au mai întâmplat. Și probabil o să se întâmple și pe AEVO mai devreme sau mai târziu, ok? Și nimeni nu o să mai creadă. Când AEVO urcă la 50, aia dă-l naiba, bam, urcă aici, și ajunge pe aici. Acum nu știu dacă mai face all-time high. Improbabil, asta de obicei se opresc până 80% de urcare. Dacă punem un Fibonacci și extrapolăm că low e undeva pe aici,
ai putea zice că se oprește în 61.8 maxim, gen în $2, dar realist în 38.2 și 0.5, adică între 1.5 și 1.8 ar putea fi. Crezi că e greu să duci ăsta înapoi aici acum? Nu, păi ai dat aici bull market-ul, market maker și-au făcut bani, acum recuperează moneda și îți mai fac o dată, mai prind alți longs în regiunea asta pentru a executa și pe aia, adică never ending story în ceea ce privește aceste tipuri de criptomonede aici, ok? Bun, dar mai aproape ăsta decât celălalt, că aici am ajuns adică mai aproape Aevo decât NOT de un potențial bottom, ok? Bun, cum e de exemplu DOT? Na, uite, Aevo ți-a făcut asta, ok? Aevo ți-a făcut asta, s-a dus minus 80%, DOT, ce să mai pice? Unde să mai pice? Sau Cardano, ce să mai pice săracul? Adică săracul ce să mai pice sub nivelul de 37? N-are ce să mai pice, vorbeam de tipuri de altcoin-uri de atâta timp pe canalul ăsta. Okay? Diferențele dintre ele, păi uite diferența aici. Excludeți ce-am desenat eu aici, Picasso, Daniel Niță. Uitați-vă aici, ok? Deci ce a făcut Aevo, ce a făcut DOT. Na, DOT e la același nivel. Cumpărai DOT la 374, s-a întors la 374. Nu ți-a luat minus 90%. Adică nu s-a dus de aici, din regiunea asta, bam, minus 83%. Ok? Cum s-au dus celelalte. Deoarece, are comunitate, are holderi aici, buy-uri, nu mai îți vinde nimeni moneda asta față de celelalte unde ai avut la Aevo, ai avut la toate celelalte airdrop-uri în care ăștia imediat s-au panicat, s-au făcut pe ei și la revedere, ok? Aici nu mai e airdrop, n-are cine să vândă monedă, nu mai există monedă, păi cine să mai vândă aici, ok? La fel și Ada Cardano. Erai mai bine dacă erai în Ada Cardano și în Polkadot decât în Aevo din top, adică, sau din DIM din top, ok? Ce să mai, adică uite-te la Cardano, vai mama ei, ți-a picat sub low din septembrie? Nu, n-a picat. A făcut low în septembrie-octombrie 2023, a rulat și aici 82 și acum e tot peste nivelul ăsta, adică nu e sub low. Nu e sub low. Îți ține aici, îți dă o speranță, zici, bă, ține low, tată, ține low, nu e Aevo care s-a dus. Deci Asta e pe Cardano. Cardano poate mai retesta regiunea 24, dar cred că și asta la un moment dat, având în vedere că nu are inflație, are toate monedele în circulație, va da și drumul la motoare la un moment dat în timp aici, înapoi pe range-ul ăsta. Nu cred că scăpăm până când nu vedem 1-2 măcar pentru Cardano aici. Că se duce sub range-ul ăsta, că îți face spring, că nu-ți face spring. Tot cred că aici este targetul. E prea mare, să zicem, oportunitatea pentru market maker și balene să nu se aducă Cardano înapoi în regiunea asta de aici, să mai prindă niște longs în range-urile astea. Prea mare oportunitatea și prea ușor de făcut de aici. Uite la volum, mort, prea ușor, ai nevoie doar de puțină lichiditate și ai explodat-o pe ADA. I-ai pus silicoane, din 3 săptămâni i-ai pus silicoane, arată din cea mai mare parașută, arată în cea mai mare domnișoară. 3 săptămâni, atât are nevoie de dildo-uri și de lichiditate. Brun. Bun. Costi zice, ai face bine să începi să educi pe cei care te urmăresc după o creștere masivă, deoarece să vândă, să păstreze profitul și să intre în piață pe altcoin-uri doar după halving, adică în 2028. Cred că ești nou aici, îți dai seama că nu ai mai prins cicluri pe ăsta, nu ai mai fost aici 2019, 2018, adică am mai fost și n-am tot explicat ciclurile de genul ăsta, Costi, nu știu, neapărat dacă te-ai uitat lung la acest content. Bun. Costi schimbă canalul. Ai băgat bani de oi și capre și ai rămâne orfan și nu vine pe tine, dai pe alții. Da. Nu ai mai explicat conceptele astea, Costi. Da. Nu luați atât de mult la purica pe Costi, că poate n-am stat suficient pe aceste live-uri. Okay. Da, bun, ETH domnișoara a dat parașută. Momentan este parașută, dar parașuta se poate transforma în domnișoară rapid. Din 2 dildo-uri înapoi în 75, să vezi cum vin băieții. Ada Cardano până toate grupurile. Crește Ada Cardano. Păi așa se întâmplă. Crezi că aici a fost diferit? Hai să luăm ciclurile precedente de piață, ca să le extrapolăm. Ada, știu că vă uitați pe tastatură când vă zic de Ada, dar același lucru și aici. Ada e viitorul, crește, face, drege, minus 98%.
regiunea asta de aici. Aici urcă ADA, regiunea asta, urcă ADA, a scăzut ADA aici în regiunea asta, nu mai se duce la 0 din nou. A început să crească aici, au început băieții, gata, ai văzut cât a crescut ADA Cardano? Ba, nu le-a trebuit decât 2-3 săptămâni. 2-3 săptămâni, ok, de price action pozitiv și au revenit și bam. Aici, același lucru, cădere, unde se oprește? Aici vrem ADA Cardano, targeturi $10 pentru ADA Cardano, a picat aici, da, nasol ADA Cardano. Dar o să-mi bată în regiunea asta 0.25, nu mai vorbește nimeni și știți foarte bine ce era aici de ADA Cardano. Mama, ADA face, trece, whatever. A ajuns aici din nou, a făcut ADA un raliu, bam, au revenit și băieții imediat pe durata, pe raliul ăsta, care câte săptămâni a durat, mă, raliul ăsta? 1, 2, 3, 4, 5 săptămâni, 1, 2. 1, 2 a fost suficient ca să... avem targeturi masive pentru ADA Cardano aici și apoi iară se întâmplă asta. Adică e never ending story, aceeași poveste de 15.000 de ore a piețelor. Asta este pură psihologie aici. Pură psihologie. Imediat, o să vedeți, crește piața o lună, ne trezim, dacă ne-am trezit o săptămână, 2 de dildo-uri pozitive pe altcoin-uri, să vezi 20, 30%, 40%, zilnic te trezești și vezi, o să vezi cum revine toată lumea ce target. N-am prins-o pe aia, dacă intram în aia, dacă luam bottom-ul la Evo, aveam 10x, dacă luam bottom-ul la DIM, aveam 15x, dacă luam bottom-ul la, eu știu ce monedă, aveam 15x, acum n-am luat, unde cumpăr, unde, când mai pică? Doamne, de câte ori le mai văd pe astea? Asta e întrebarea. Cred că la infinit, așa pare. Pare că e un ciclu infinit. Aici. Okay? Bun, mergem mai departe în overview. Injective 17, bullish peste 21-22, pe acolo pe undeva. Pol aici, s-a transformat Polygon în Pol, Mol, Hol. Da, uite cât de bine merge, că ai 38 de cenți. Foarte bine merge lui Polygon aici. Not vorbeam de ele, Atomul, doamne, vai mama lui, 4,06, 10 cred că mai pupăm, poate chiar mai mult, dar momentan, vai mama lui. Încălțim, dar o să vreau să scap de la un moment dat în timp dacă urcă. Ave o altă poveste aici pentru AVE 135, ulterior probabil 170, 180 la un moment dat. Bine pe AVE, dețin AVE și o să vreau să mai dau cu timp. Uniswamp, am văzut că îi dau ăștia în judecată, nu îi dau, fac, drag, habar n-am. BNB-ul minus 3% aici pentru BNB. 507 de când este să zici că pe 28 este total din Bârnaia, Montanie la arest la domiciliu ceva. ICP-ul plus 5,7, altcoinurile nu stau rău aici. Pare că dominanța ușor încearcă ceva pe top, dar nu are nicio confirmare momentan. QNT-ul nu mai știe nimeni nimic de el, zona de sub 50 relevantă, 50 poate 60 relevant aici pentru QNT că nu mai vrea nimeni. Ondo 59, Highquel sub 50 poate intră un pic aici. Mantra a stat extrem de bine, nu o văd pe aici, a stat extrem de bine. Tao sub 200 poate ceva interesant acolo pe AI, pe zona de AI. Solana, cred că și-a jucat și-a mâncat plăcinta, povestea, ce vrei să-i zici tu aici lui Solana. Nu știu dacă o să mai aibă parte de mare hype, cred că se va face din nou o altă o rocadă, să zicem așa, vedem în ce din Solana, dar cred că și-am jucat povestea aici cât de cât. Fetch rezistă 1.14, ASI Alliance, domnule, acum e ASI Alliance, nu mai este Fetch, este ASI Alliance, vedem, încă puțin, e cel mai mare pe inteligența artificială, zice, încă puțin aici, 2,7 miliarde pentru ASI. Puțin tel. OM, uite că l-am văzut 0,9. Păi s-a ținut foarte bine față de Ondo, față de celălalt, dar prea sus pentru gusturile mele. Aici. Asta, chiar dacă merge mai sus, vezi, n-are capitalizare enormă. Dar problema e, va rezolva Mantra problema Real World Assets? Asta este întrebarea de baraj aici. Nu știu. Răspunsul meu ar fi mai repede nu decât da. Bun, dacă mergem în 101-200. Mergem din nou la vale. Uite-o și pe Tia aici. Suferă, dar pe suferința asta există niște balene. Măcar există niște balene aici pentru Tia. Care-s balenele? Păi toți ăștia. Tot ăștia care acum cumpără low. Aici. Toți ăștia sunt. Okay? Dar măcar ai. Pică Bitcoin-ul din nou? Nu pică.
58.000, adică în același range. Nimic nu s-a întâmplat. Răbdare. One Inch, reacție bună, 0.27 aici. De ce? Venit pe acele știri că Uniswap are probleme, One Inch urcă? Probabil. Dar vezi, uite, DeFi-ul da aici, comp, da aici, să zicem ceva că se întâmplă în background, pe care poate noi nu vedem momentan. Deci destul de clar și asta e bine pentru ecosistemul de cripto overall. NS-ul 1.2, 16.99 aici pentru NS, încă țin NS-ul, am răbdare, aș vrea să vând 38.50 NS ceva. Am răbdare, cred că asta va performa decent când piața își va reveni. ENA, n-am mai luat sub 20 de cenți, aș mai lua ceva ENA. Aici momentan n-am mai băgat în Etena. La fel și Etena, probabil când piața își va reveni, va pune niște lucruri frumoase. La fel și Manta, cel mai probabil, dar nu și-a ajuns încă la low, probabil sub 50 de cenți nu va scăpa această Manta aici. Ambele de risc, să zicem așa, dar risc-recompensă. Când piața își va reveni, asta vor performa cel mai bine, spre deosebire de Bitcoin, Ethereum, care vor face 2x, 3x, să zicem așa. Depinde, 3, 4x, să zicem. Mai ales ETH ar putea avea mai mare, doar cel capitalizare mai micuță față de BTC. Hai să vedem și S&P 500, vedem ce se întâmplă pe S&P 500. S&P 500 la el nu-mi place când vorbești negativ. Păi, am zis mai devreme. Uite, îmi dau ăștia aici de la Albert Heijn. Vreau să cumpărăm ceva de la Albert Heijn. Albert Heijn. Uite, îmi dau de asta la reducere. Știe că suntem în bear market, vezi? Ce e aici? Îmi dă niște pufuleți, nu pufuleți. Ce, muștar, niște pâine. Uite, ia una și una gratis. Păi e perfect pentru momentul ăsta. Trebuie să mă uit să văd dacă am acolo, să pun la puncte pe Albert Heijn, că e greu. E greu pe zonele astea. Acum uite, am mișcat pe altceva. Bun. Albert Heijn stă bine pe publicitate. Bun. Mai departe, cine nu știe ce este Albert Heijn, este cam cel mai mare de aici din Olanda, supermarket. De tradiție, clar. Chiar, de tradiție. Ai și altele, dar asta e așa, de tradiție olandeză. Bun. Microsoft 004, Nvidia 041 pe plus, Apple-ul un pic pe cădere aici. Ceea ce dacă vine un eveniment de iOS 11.500, Google 0.2, Amazon minus 1.6, Tesla aici 221, bă, puternic Tesla, puternic, nu se lasă, cu toate că vânzările de Tesla au cam luat-o un pic aici. Elon ar trebui să scadă prețul mult ca să poată să concureze companiile chinezești mult. Și îți dai seama dacă companiile chinezești n-ar avea acel embargo sau cum naiba îi se zice de preț, adică ei fac mașina, de exemplu, Linko cu 20.000, o vând în China cu 20.000, când intră pe piața europeană o vând cu 45.000, pentru că așa vrea, îți spune tarif, așa, îți spune tarif, că democrație, adică, dai seama, democrație, sau în SUA la fel, îți spune tarife, domnule, că n-ai voie tu cu mașina ta, tu n-ai voie să faci un produs mai bun decât Elon Musk, sau de Ford sau astea, nu contează că ea nu poate să inoveze. Ce relevanță are că mașinile chineze sunt forță acum, topul de pe lume? Lasă-mă să stea europenii în mașinile alea, vai mama lor, ok? Lasă-le să le cumpere pe alea. De ce? Dacă vrei să vii, vino, dar spunem tarif 200% ca să poți să vii mașina ta chinezească aici în Europa. Democrația la ea acasă. Bun. Ies că vorbești negativ de DIM și mi-a scăzut interesul să urmăresc continuarea, zice Marius Iancu, vezi? Asta vorbeam și un pic mai devreme, că oamenii au bias, știi? Așa e, când sunt negativi și cred ei că prețul scade, se duc la oameni care sunt negativi ca ei. Înțelegi că dacă se dă click pe ceva care zice Bitcoin la 30.000, uite-te aici cum se întâmplă. Dar dacă ei sunt pozitivi și piața merge în sus de 6 luni, îți dau seama că sunt pozitiv și zic Bitcoin la 150.000, da, bias-ul meu, asta îl vreau. Analizăm și DIM, am zis că DIM probabil din bottom, am vorbit de bine, ține cont, am zis că din bottom unde va fi el, rămâne de văzut. Dar din bottom va face ca Evo, din bottom și apoi rachetă planetară la un moment dat. Întrebarea e, ți-ai făcut prețul mediu bun ca să poți să zici fac bani cu DIM sau poți să zici DIM a ajuns până la jumatea baiului meu. Bun. Mai stau că ai vorbit de treaba, zice Marius Iancu.
Marius, nu trebuie să găsești oameni care sunt de acord cu bias-ul tău. Nu cred că de asta ar trebui să te uiți la content, ar trebui să găsești oameni care să-ți deschidă mintea pe alte lucruri decât bias-urile tale personale. Acum nu știu dacă tu ai făcut o glumă sau nu. Nu pot să citesc prin, nu știu unde stai, ce faci în momentul ăsta, râzi sau plângi. Bun. Daniel vorbește de rog de ETH, imediat intrăm și pe ETH, dar nu am terminat aici overview, vezi? Băi, Albert Hain, lasă-mă, știu că sărac, dar aia e. Bun, Amazon 1,8 pe scădere, Tesla aici, AVGO, AMD pe urcare un pic față de măcelul de ieri, uite, Nvidia pare că dă pe roșu, de-aia și cripto. Bitcoin când piața bursieră scade și el a luat cu piața bursieră, când piața bursieră urcă, Bitcoin tot scade, deci bă, dar ce să fac eu ca tine? Eu fac numai în jos, cum vreau eu. Bun. M-am făcut în 2019, tot jumătate 7 luni, în care a făcut ceva similar ca momentul de față. Lili, Eli, aici pe scădere, Som și toate cele. Apropo de bogați, am scris aici pe Twitter ceva, oamenii nu înțeleg de ce ăsta, cum îi zice, de ce Țiriac zice că n-are bani și se plânge, sau de ce se plâng bogații în general. Oamenii nu înțeleg chestiile astea și am explicat aici. Bogații se plâng deoarece au trecut prin anumite etape ale lor. Adică au avut la început bani și s-au lăudat. Am făcut, am de rest nu știu ce. Ce se întâmplă în prima fază? Păi, în prima fază nu prea o să mai ai prieteni, știi? Asta zic, adică asta e prima fază, că mai rămân câțiva după. În a doua fază vin oamenii care, să zicem așa, profită de tine. Că vorbim de prieteni, că vorbim de dușmani, că vorbim de rude, că vorbim de orice, la un moment dat se va găsi. Ok? Că vorbim de, nu știu, avocat, că vorbim de că ai un contabil, că bă, toți vor să te fure, toți, să zicem așa, nu toți deodată, știi? Poate dai de un contabil bun, poate dai de un avocat bun, poate ai prieteni buni, dar în general undeva se va găsi cineva să-ți dea, știi? Adică de undeva. Și de asta când vine Țiriac și zice, cum vă merge domnule Țiriac? Și el zice, știți voi, nu atât de bine, știi, adică înțelegi ce vreau să zic, de acolo vine, știi, toată treaba, dar ce Țiriac zic și la un dat, bă, merge bine, am 17 mașini, am făcut anul trecut 1,3 miliarde de dolari, mi-am luat 10 case, 15 mașini, 7 terenuri și prietenul stau să uita, voi ce ați făcut, mă, săraci, știi, adică, da, am scris asta aici, deci dacă nu știați de ce fac bogații asta, de asta, ok? De asta, uite, și am scris aici. De ce bogații wing se plâng și zic că nu au bani suficienți și nu le merge așa bine, că sunt întrebați, cu toate că nu e așa. Nu e așa, ok? Asta vine în faptul că în trecut, când au zis că le merge bine și au mulți bani, oamenii au început să-ți profite de la prieteni, la dușmani, la rude, la necunoscuți, la orice, nu contează. Trec în aceste experiențe, dacă tu ai avea bani și ți-ar merge bine, ce îi răspunde? Adică dacă tu treci până asta și ți-ar merge bine, știi? Și mamă, îți merge bine și treci până experiențele astea și pe urmă vine unul după 10 ani și te întreabă, cum vă merge, domnule, nu știu, Laurențiu, vă merge bine? Și tu zice, nu, știi că nu merge bine, adică nu e chiar așa, greu, oboseală, chestii, știi, adică de asta. Plus sunt și ceilalți bogați, exact cum am zis aici, când un bogat iese la TV și zice că îi merge bine, ceilalți bogați își pun întrebări, adică își pun semne de întrebare, vai, oare săracul o fi bine? Adică chiar așa e, adică, bă, săracul, o fi bine, că, adică văd aici că zice că e bine, nu știu, înțelegi ce vreau să zic? Da. Bun, săracul se plânge cât de mult cherosenii consumă avioanele, da. Bun. Bun, mai departe la cât, vedeți, Demon Bull. Ne întoarcem, am fost o mică paranteză aici pe acest live, poate ați avut această, nu știu, întrebare în suflet undeva, poate nu, habar n-am, dar acolo este răspunsul, ok? Orice chestie vine din ceva, vine dintr-o experiență. De exemplu, tu de ce ai vinde altcoinurile acum dacă ar crește, știi? La prima urcare. Asta zic, vine dintr-o experiență negativă. Și ce ai avut o experiență negativă, zici, dacă ar urca DIM la 10, dacă ar urca la 3, ce i-aș da? Știi ce i-aș da? Știi? Asta zic că... Dar acum 7 luni erai 100x, te vedeai pe plajă cu palmieri, cu oameni care ți aduc de mâncare, de băut, de toate astea.
Bun, Dimion supraviețuiește bine. Da, probabil da, dar până nu pune bottom, nu. Bun, mergem și la Dimion, analizăm, nu scăpăm. Amazon și toate cele bune. Hai să ne întoarcem la ale noastre. Ne întoarcem la ale noastre aici. Cum e fierul? Cum e frica? Cum e frica? Fear and Greed. Hai să ne uităm și pe Fear and Greed așa din când în când. Bun, dacă cumva Bitcoin se duce la 0, nu știu, unii ar zice că mai bine s-ar duce la 0. Uite, aici îmi recomandă altceva. Aici îmi recomandă de bogați. Îmi recomandă Moncler. Îmi recomandă Moncler, știi? Și chestia asta cu fashion-ul, domnule, trebuie să porți de-astea. Moncler, Boncler, Hencler, Choncler. Nike de-asta, adică na, asta cred că e singurul tricou pe care nu știu, l-am găsit pe aici. Da, nu știu, nu-s cu asta, adică brandurile mi se par cea mai mare țeapă, să zicem așa, din istorie. Dacă crezi că criptomonedele sunt țepe, imaginează-ți că cineva face un produs cu 15 euro nu știu, băgat într-o zonă din China care ți le face, ți le confecționează acolo cu 15 euro și ți le vinde ție cu 7.000, 10.000, 15.000 de euro sau 1 miliard de euro sau whatever. Dacă ăsta nu este un scam, ce naiba e? Asta întreb. Ce este dacă nu este? Dar na, bogații le cumpără pentru a arăta statut, știi? Adică statut. Dar arăta, domne, uite, eu am Moncler, numai bogații știu ce e Moncler sau acele branduri rafinate, să zicem așa. Și să cunosc bogații între ei, tu ești, deci Moncler, ești clasa aia, tu n-ai pe tine, nu scrie nimic Moncler, hai să vedem dacă pe tine nu scrie nimic. De unde ți-ai luat? Ți-ai luat de la nu știu ce om care face el manual, care stă și îți face o bluză în 2 luni la atelierul lui, care dai pe ea 500 de euro, chestii de genul ăsta. Bogații foarte, foarte bogați n-au Monclere, Eclere, Benclere. Ăia au dalea, cum v-am zis eu, la atelier se duce, dă 300 de euro, 200 de euro și n-are niciun brand pe el, n-are nimic, alea. Știi? Ăștia care poartă Moncler sau alte chestii nu-s bogați de fapt, sunt din clasa de mijloc, e o diferență. Bun. Mai departe, deci da, cea mai mare problema ta de a ieși din clasa de jos sau clasa mijlocie, nu clasa de jos, și a intra în upper class, este faptul că ai tendința să porți toate chestiile astea, știi? Să-ți iei aia, să dai senzația că nu știu ce. Majoritatea oamenilor, să zicem așa, bogați, de-a dreptul, că e diferența între oameni bogați, oameni care sunt semi-bogați și oameni care încearcă să fie bogați. Oamenii bogați nu o să-ți arate. Nu o să-ți arate gen bogăția, Moncler, Ecler, Becler, Ecler sau mașina lui pe care și-a cumpărat-o și nu știu ce, sau să lăfăie, să dea cu banii în stânga și în dreapta. Nu prea. Sunt cei care vor show-off, știi? Adică show-off, dar de cele mai multe ori din experiența proprie n-au, să zicem așa, bani. Mulți sunt chiar pe prăpastie, deoarece am mai explicat, și-au ridicat atât de mult nivelul de trai încât trebuie să țină nivelul de trai. E și asta o problemă pe care o să o experimentați dacă cripto merge în sus și deveniți, să zicem așa, la un moment dat cu bani. O să experimentați asta, că e greu, știi? Odată ce ajungi la un nivel să ții, dacă urci nivelul prea sus, e greu să-l ții, știi? Ai nevoie de 11.000 de persoane pe lângă tine, nu poți să mai te ștergi nici la fund singur, știi? Adică trebuie să vină cineva să zică, uitați aici, v-am adus hârtia igienică. Formă, dacă nu vine, ți se pare ciudat? Da, ăla care îți aduce hârtia igienică costă, știi? Și la un moment dat, dacă tu nu mai poți să menții, ești pe limita prăpastiei, știi? Dacă ție nu-ți mai merge bine o lună, s-a dus naiba wealth-ul tău, știi? Pe care l-ai acumulat. Deci nu faceți greșeli de genul ăsta cât creșteți în treabă, nu faceți greșeli să vă măriți prea mult nivelul de trai, pentru că pe urmă vă obișnuiți așa și dacă vă obișnuiți așa, o să dați din ce în ce mai mulți bani și la un moment dat nu mai faceți atât de mulți bani și apoi o să vă întoarceți la nivelul de jos. Bun. Mai departe, becalii cu crucea în piept. Zice aici Cătălin, nu, uite, becalii nu ți arată neapărat că e, adică nu vine Gigi, ai văzut, mai spune o haină, dar nu e așa gen, nu știu, nu e genul ăla, adică e genul mai din topor așa, știi ce zic? Bun. Ia zi lui Zuckerberg ce iaht se plimbă prin Italia. Da, are. Păi au și ăia bogați, numai că nu vezi tu, adică
Știi, pe aia nu vezi. Pe Zuckerberg îl vezi într-un tricou, mereu. Adică îl vezi că se duce la cumpărături cu nevasta asiatică, dacă se duce la supermarket. Se duce la supermarket. Ok? Da? Are și el pe lângă câțiva care îl ajută. Pe urmă va auzi că își face bunker, nu știu unde. Sau ceva de genul ăsta. BTC Dump. Vând baierii. Care baieri? Care baieri aici? Că sunt 3 toți și îi numărăm pe degete. Care baieri? Ăștia au fost baieri. Atâta tot. Bun. Am zis că ne întoarcem. Pe Bitcoin l-am tot întors. Pe stânga, pe dreapta, pe invers, pe toate zonele. Le-am întors pe toate fețele. Le-am întors peste tot și nicăieri. Ăsta. Nu prea mai avem ce să analizăm la el. RSI-ul încă nu-mi dă aceeași analiză. Nu-mi dă încă scenariu că ieșim acum aici din groapă, nici Stochastic nu mi-arată mare lucru. MACD-ul poate nu l-am tatonat un pic mai mult, aș vrea să văd mai mult, aș vrea să văd MACD-ul la negativ. Nu cred că se întâmplă mare lucru până când MACD-ul ne ajunge total la negativ aici pentru BTC. Bun, când urci așa sus și nu te susții, te spargi când cazi. Corect. Vorbesc cu unii de parcă ei dacă ar avea miliarde ar trăi cu 2K pe lună. N-a zis nimeni să trăiești cu 2K pe lună dacă avea miliarde. N-a zis nimeni asta. Nu cred că ai înțeles. Nu cred că ai înțeles ideea de bază. N-a zis nimeni să nu-ți urci, să zicem, traiul, dar poți să devii prea extravagant și asta e o problemă majoră. O problemă majoră. Adică unii n-ar mai face absolut nimic, știi, ar sta să vină să-i facă ăla X, ar angaja pe oricine să facă orice, știi, adică și atunci îți dai seama că dai bani pe chestii pe care n-ai vrea să le dai. Dar cineva care are 1 miliard, cum ar fi? Cineva care are 1 miliard față de cineva care are 100.000, cum s-ar simți? Păi cineva care face 100.000 de dolari pe an sau 100.000 de euro pe an, 100 de euro încă sunt bani, cât de cât. Adică 100 de euro sunt ceva, dar nu te impactează așa mult. Îi dai, știi, nu te uiți neapărat. Dar pentru 1 miliardar, oia 100 de euro, dacă i-ar da, să zicem așa, ar fi ca $1, ceva pe acolo, sau sfera asta, sau 1 milionar, dacă este. Ar privi că ar da $1 sau ceva de genul ăsta, ok? Cam așa, să zicem, ar fi diferența, să zicem, dacă e să te gândești. Cu toate că 1 miliard e foarte mult, adică e foarte, foarte mult. E singurul din lume care a vorbit astăzi despre Cardano. Așa este. Charles, aștept banii. Aștept banii de sponsorizare pentru că am vorbit despre Cardano. Charles, dacă te uiți, vreau, bag acolo, bagă pe Revolut niște Cardano. Îți dau Revolutul, Charles Hoskinson. Nu știu dacă mai știe lumea cine este Charles Hoskinson, dar na. Bun, nu uitați, butonul de like este al vostru, imediat intrăm mai multe analize, oră și 58 de minute, mai stăm minim jumătate de oră pentru analiză aici, aveți butonul de like jos, puteți să-l apăsați dacă vreți și vă place conținutul de aici, heart to heart, realist ca de fiecare dată, aveți butonul de like jos, nu uitați că am un sponsor pe care la XFI. Un exchange de cripto românesc de versiunea 3, aveți linkul jos, puteți să vă uitați, să vedeți dacă vă place exchange-ul, mi se pare un exchange destul de bun. Ce bun a fost asta, Ona, ce a zis Oana? Oana, n-am văzut, am pierdut-o pe asta, e singurul, da, asta e singurul din lume care a văzut despre Cardano. Cine-i Charles? Charles, regele Angliei. Părere, Entangle și Masa sunt proiecte noi, am auzit de ele, desigur le-am mai analizat de mai multe ori, poate ne uităm dacă avem timp. Bună seara comunitate, un like pentru Daniel Edgar, mersi Edgar, apreciez, mai întâmplă ceva prin lume că tot primesc notificări aici pe Twitter. Alexandra a dat pledge pe Patreon, aveți jos, dacă găsiți Patreonul, tot găsiți acolo în linkurile din descriere, inclusiv găsiți VPN, NordVPN, pe care eu o folosesc destul de mult, de ani de zile înainte să am, să zicem, un parteneriat cu cei de la NordVPN, îl foloseam NordVPN-ul, foarte, foarte folositor, mai ales când plec prin lume, dar și când intru pe anumite site-uri de criptomonede, e foarte, foarte folositor, aveți, cred că până la 60% discount, plus o lună o aveți, dacă nu vă place, puteți să returnați, să zicem așa, bani. Bun.
Charles, ok, o părere IO. Multe vor ajunge la un bottom, dar pare că nu este momentan. Mergem mai departe, analizăm ETH. ETH. Când va crește și ETH, îți dai seama ce cruci ne vom face. Când până și ETH va face all-time high și va face cel mai probabil. ETH BTC arăta atât de bine la începutul săptămânii și am și pus un tweet că arată bine și încă arată bine dacă te uiți aici. Acest volum îți dă aici, să zicem, un semn de întrebare că în sfârșit, Doamne ajută, cruci cu 3 mâini, îl chemăm și pe Gigi, face niște mătănii, aduce niște preoți de la, nu știu, de acolo, de la din Grecia, de pe unde naiba, îi aduce el, face niște mătănii și în sfârșit pune și ăsta bottom-ul la un moment dat aici, nu? Vedem 004.2 aici pentru ETH BTC, dar am zis, da, dacă ăsta se închide așa săptămâna, ar putea fi un doji bun. O indecizie bună venită după asta. Venită după un minus 35% aici de poveste mondială, okay, din regiunea asta. Minus 35%. Aici, în range-ul ăsta, am mutat Bitcoin în ETH și ar fost mai bine să nu mut atât de rapid. Nu am mutat tot, asta e destul de clar, portofoliile puteți găsi pe Patreon pe toate, dar dacă aș mai fi așteptat un pic, ce bine era. Era frumos, ok? Era frumos, dar să nu miniem zei, dacă pune bottom aici e suficient, dar vedem, după atâta cădere, un doji ar aduce incertitudine pozitivă aici, plus volumele astea, pare că există ceva. Silicon Valley U este din nou aici cu un super chat de bull market, 22,99. Acum, nu știu cât de bull market mai e, având în vedere inflația, nu? Având în vedere că dai de unde acest? Probabil dintr-o țară care există euro, nu? Dacă ai 22,99 sau dacă folosești un VPN pe care îl găsești mai jos, adică găsești linkul de VPN, numai așa să zicem mai putea să schimbi locația, dar na, e un super chat de bull market, cel de 22,99. Acum, cei care cred că mă îmbogățesc de la un super chat de 22,99, nu, 40% la YouTube și restul la taxe. Restul duc la taxe, ok? Bun, o cafea tot îmi iau, adică asta e destul de clar. O cafea tot îmi iau, care e destul de scumpă pe aici până Olanda, trai în Olanda, e scumpuț. Dar na, plătești pentru societate, pentru infrastructură, pentru mai multă, să zicem, lucruri decente, să zicem, mai egale, pentru toate chestiile astea, să zicem, plătești în Olanda față de România. Bun, eu nu înțeleg de ce sunt așa de bullish toți influencerii pe Solana, mi se pare prostie de monedă și chain-ul cu meme-uri. Păi momentul pentru Solana să fii bullish era când eram noi bullish, când a pus bottom în 2022-23, acolo, când era 10, 20, 30, acolo era momentul pentru Solana. Acum, după ce a venit tot hype-ul ăsta, foarte greu pentru Solana. Cumperi Solana, te gândești la un $500, să zicem, într-un bull, sau hai, maxim 1000. Maxim, dar nu mai ai aceeași reacție pe care ai putea să o ai. Deja au trecut zona de hype. Ce mai vine? Asta e întrebarea. Vine și Tron, mănâncă din pâinea Solana. Greu. Vin și deblocările, vin și alte chestii. Greu pentru Solana. Bun. Deci, ETH BTC. Ne întoarcem. Am deviat, câteodată mai deviem, după 6-7 luni de lateral, devieri mai există. Bun, momentan am putea vedea un 0044, peste 0044 ne-am putea face speranțe aici, dar binișor, reacție bună cu volum de aici, divergență bullish din bottom, RSI-ul poziționat pentru mai sus, rămân pozitiv în ceea ce privește ETH BTC, măcar 004 și apoi 0048. Pentru ETH BTC a pus bottom-ul, nu avem neapărat aici asta, nu putem zice asta. Vrem să urce măcar peste 0048, acolo ne putem face speranțe. Hai să uităm și la RSI pe weekly cum arată, vai mama lui, a mai fost aici în 2023, acum mai pare că îți pune un minim în urcare față de regiunea asta măcar, de aici. Dar nu ne arată mare lucru. Stocasticul arată, de fapt MACD-ul arată cam așa, nu ne zice mare lucru având în vedere că e negativ din martie 2002, un an și ceva, vai, Doamne ajută. Trebuie multe mătănii aici, nu știu dacă 2 preoți sunt suficienți pentru MACD-ul ăsta. Nu știu dacă 2 preoți sunt suficienți, cred că avem nevoie de 10 măcar.
aici. Știți că odată a intrat un preot când era să intre un preot pe live la un moment dat și tot de ETH vorbeam, atunci reacția a fost bună. Vezi, ne trebuie ceva de genul ăsta. Dacă ne uităm pe monthly, vai. Dacă ne uităm pe monthly aici, uf, adică, na, cât să fii bearish? Puteai să fii bearish de aici, dar aici, ce să mai fii bearish aici, adică, pentru ăsta. RSI-ul se îndreaptă din nou spre zonele în care nu le-am mai văzut ever, never aici. Pentru ETH BTC. Deci, na, nu poți să fii bearish la infinit pe așa ceva. Na, cum, la un moment dat va veni o reacție masivă. Asta e bear market. Asta e bear market pentru ETH BTC. La un moment dat se va termina și reacția va veni și probabil va arăta ceva de genul ăsta reacția. Hop. Înapoi măcar spre regiunile astea de aici pe MACD. Și aici din nou ne gândim la sell, ETH BTC. Dar momentan e pe acumulare. E pe Accumulation Nation. Acum, înainte să intrăm la ETH, mergem la ETH Sol. Sol ETH. Sol ETH. Băi, cineva mi-a zis că am vorbit prea mult data trecută. Cred că nu m-am văzut în zilele de glorie. Data trecută n-am vorbit mult. De data asta n-am vorbit mult. Uite, în zilele de glorie când se vorbea mult. Acum se vorbește mai rar, mai dens. Înainte dădeam mai rău ca Eminem. Deci dădeam mai rău ca Eminem. Cine știu, live-urile alea, le dădeam bum, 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 bum. Le mai facem o dată. Acum, vezi, m-am mai domolit așa în ceea ce privește exprimarea, deoarece suntem mai spre zone de bear, știi? Și acum avem răbdare, este mai chill așa spre zonele astea. Mie îmi plac, am mai expus-o, îmi plac zonele de bear. Nu putem numi mai rău ca 2022, în niciun caz, la nivel de preț. Poți să numești mai rău ca 2022 la nivel de timp, la nivel de sentiment, să zicem, cât de cât, dar la nivel de preț nu e mai rău ca 2022, ok? Dar acum aici se văd campionii, aici se vede cine înțelege, cine poziționări, chestii, cine rămâne, cine face, cine acționează, cine aici, la bull, 11.000 de experți care zic cumpără topul, tată. 11.000 de experți, poți să-i vezi pe toți. Bun. Dar să reziști ca lumea pe momentele astea, asta e testul, să fii împărțit bine, încă să mai ai profit după 6-7 luni de cădere, aici se face diferența, ok? Solana ETH, monthly-ul încă arată bine aici, dar cât, știi? RSI-ul pe monthly deja dă, trebuie să mai luăm niște apă. Dacă investești doar banii pe care îi poți pierde, nu ai de ce să te stresezi. Nu mi se pare o reacție, nu știu, o idee bună să te gândești că investești banii pe care vrei să-i pierzi. Adică nu mă gândesc așa. Știu că e chestia asta să investești doar cât poți să-ți pierzi. De ce te gândești la pierdere din prima? Adică nu, îți investești cât îți permiți ca viața ta să nu aibă un impact prea mare, știi? Adică să nu fii prea volatil. Asta cu investește cât îți permiți să pierzi. Păi ce, eu intru să pierd? Nu intru să pierd, intru în investiție, știi? Adică intru să investesc ca la un moment dat să poate fac bani. Prin răbdare, prin astea. Adică nu cred că ideea să investești cât îți permiți să pierzi e ok, din punctul meu de vedere. Deoarece intri cu ideea că pierzi, știi? Că ai putea să pierzi. Dacă îți faci planul bun, astea, nu ai de ce neapărat să te gândești că o să pierzi, ok? Din zona de investiții. Cei care se gândesc că cât îți permiți să pierzi, acolo e o zicală luată din casino. Când se duceau oamenii în Las Vegas în trecut, acum nu mai e această zicală, dar în trecut mi-am luat la mine cât îmi permit să pierd. Știi? Adică $100. Atât îmi permit să pierd. $100. Îi bag pe ăștia și dacă i-am pierdut, papa. Știi? Asta e o zicală de casino. Și n-ai vrea neapărat să intri în zicale de casino când vorbești de investiții, că vorbești de cripto, că vorbești de acțiuni și de cele. E important mindset-ul. Știi? Când intri că da, pierd, nu știu ce, sau când intri și zici ok, atât îmi permit în momentul de față, dar nu să pierd, ci să investesc. Este o diferență majoră. Bun. Păi cine vrea să pierdă? Exact. Nu vrei să pierzi. Dar nu trebuie să te gândești nici, să zicem așa, că mamă cât de milionar devin. Nu, trebuie să te gândești, investesc banii pe care mi permit, am o strategie, am un plan. Nu mă interesează că piața între timp
jos, sus, jos, sus, jos, sus. Eu spă treaba, adică știu, mi-a aloc atât, investesc în aia și sunt bine, știi, adică asta e planul. Și vedem în 2, 3, 4, 5 ani unde ajungem pe zona de investiții. Bun. Mai departe, mai avem ceva aici. Nu știu dacă mai e ceva ce se întâmplă. Michigan, prezident, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Zicala pentru cripto ar fi bine cât îmi permit să blochez. Nu cât îmi permit să blochez, cât îmi permit să investesc. De asta nu trebuie să îți rupi din plăcerea de zi cu zi, să zicem așa, sau să te gândești că nu mai ai ce mânca mâine sau cu mine. Nu, ia ușor. Ți-a dat piața, uite acum ți-a dat 6 luni. 6-7 luni în care dacă o luai ușor, băgai bine. Adică băgai bine și sume care nu te impactau deloc în astea 6-7 luni. Decât dacă băgai în prima lună și pe urmă nu mai băgai deloc. Știi? Îți dă. Poker ai mai jucat? Nu prea. De obicei doar cu CryptoAce îmi place să-l bat la poker. El încă mai joacă, chiar mai are și ceva rezultate câteodată. Mai joacă, mai face ceva bani. Și de pe zona aia, dar nu mai am timp și de poker. Am suficientă răbdare aici decât să am la poker, dar mai joc câteodată, mai ales că merg în România, mai joc poate. Dacă mă vedeți de obicei la mese, probabil mă găsiți la Heads Up, că nu prea mai joc altceva, pe Stars. Mai joc câteodată când mai trec prin România, dar doar așa, cu prieteni, dacă stăm la să jucăm. Așa, vedem ce faci tu, ce fac eu. Și dacă mai merg la sală de poker, doar așa, de recreațional, adică în niciun caz cu gând, să zicem, să fac ceva din asta. În trecut, am jucat, am zis, 10 ani. Și mindset-ul vine, adică durerile din poker m-au ajutat foarte, foarte mult să trec peste zonele de bear din cripto. Și aici când mă refer la durere din poker, cei care au jucat măcar un an sau 2 înțeleg ce spun, mai ales cei care au jucat turnee sau orice tip de poker în care, zicem, ești favorit în proporție de 90%, 95% și câteodată 98% și pierzi după ce joci 4 ore, 5 ore, 6 ore, câteodată 7, 8, 9 ore poker și pierzi favorit cu 98%. Imaginează-ți că se întâmplă asta de mai multe ori pe săptămână, de mai multe ori pe lună, de mai multe ori pe an și atunci îți dai seama că psihicul tău fie nu mai vrei să auzi niciodată, fie dacă treci peste momentele alea ajungi într-un psihic foarte, foarte puternic, ok? Deci, da, la fel și din poker se pot... Acum, e din ce în ce mai dificil în ceea ce privește pokerul, dar același sentiment era și în trecut, când jucam eu acum mulți ani de zile, am început cu zona de free rolls, adică jucam free roll, era perioada aia romantică în ceea ce privește pokerul, în care puteai să intri fără bani și să poți să faci bankroll-uri destul de frumoase în perioadele respective. Aceeași tentativă ca la cripto e un scam, pierzi banii, casino și toate cele. Dar în mare parte vorba de probabilitate și joci și să zicem contra unui adversar pe care poți să ai edge, adică poți să ai edge contra lui, contra adversarului, poți să ai ceva în plus față de el, să faci lucruri în plus față de el să câștigi. Similar dacă vorbim de trading din momentul de față sau de investiții, același lucru, dar același lucru îmi ziceau oamenii și în trecut că vorbim de, nu știu, prieteni, familie, whatever, în același lucru, că o să-ți pierzi toți banii, că nu o să faci, că nu o să dregi, dar totuși profitabil din zona de poker overall. N-a fost peste noapte. Mi-a luat foarte mult timp să devin profitabil la poker. Foarte mult timp. Adică foarte mult timp, foarte multe nopți nedormite, foarte multe jocuri, mult. Numai cei care au experimentat știu despre ce vorbesc exact în ceea ce privește. A fost egal la 1,5 pe un exchange sau doar bug la preț de market cap? A fost bug și glumele alea că am pierdut pariul cu domnul Sima, că îi zic domnul deoarece are 60 de ani, adică și respectul este acolo, adică în niciun caz altceva, de asta îi zic domnul Sima. Băi, dacă domnul Sima se poate ține de conținut la vârsta lui, pentru mine e... Nu știu, pentru mine e ceva care îmi dă, știi, mamă, dacă domnul Sima se poate ține la 60 și un pic, cred că are în momentul de față să facă conținut pe partea de investiții, bă, eu aș rupe aici, să fac, să-ți dai seama, dacă el la zona aia are energie
Cei care acum au 20-25, păi cum să aibă domnul Sima mai multă energie și mai multă pasiune pentru treaba decât tine? Asta e, știi, adică nu putem să, trebuie să, asta zic, dar n-a acceptat, știi, adică și acum, oricând, dacă acceptă, eu în continuare zic că nu se duce la 10, se poate duce, se poate și pot să pierd, nu e niciun fel de problemă, mi-a mai pierdut, mi-a mai asumat, m-am mai ridicat, am mai pierdut iar m-am ridicat, ok? Dar eu cred că nu se duce la zona de 10 gold, ci în prima fază vom vedea 100. Acum el n-a acceptat, eu îmi pun banii unde mi-e gura ca de fiecare dată, cu oricine, oriunde, oricum. Deci dacă vrea să accepte oricând, nu e niciun fel de problemă. Bun, cel mai mare țepar Sima, nu știu ce țepe a dat, habar n-am văzut. Adică dacă era țepar, probabil era la pârnaie deja, nu? Presupun că, nu știu, că dacă era, îl găseau băieții, oriunde ar fi fugit el, că a scris cartea aia, Fugarul, nu știu ce. L-ar fi găsit până la urmă băieții, nu? Și l-ar fi executat. Bun, despre Nio ce părerea mea, imediat mergem și la Nio. Credeam că sunt singurul care mă simt călit de poker când am intrat în cripto. Ce jucat și cât timp? Am zis 10 ani de zile, în mare parte am jucat în prima fază free roll și apoi turnee, cele mai grele. Știi ce zic? Cele mai grele din punct de vedere psihologic de ținut turneele, deoarece trebuia să stai 6, 7, 8, 10 ore pe ele și câteodată nu obțineai absolut nimic decât pierderi. Toate era mai dur ca în cripto, știi? Adică jucai 3 luni, jucai bine, știi? Adică jucai bine, te uitai pe plus EV, te uitai acolo pe Poker Tracker sau pe orice foloseai tu, te uitai, era linia de plus EV, ca să vă explic. Plus EV înseamnă că tu luai cele mai bune decizii. Adică luai cele mai bune decizii și aveai linia de EV, mergea în sus, trebuia să fii la 3.000-5.000 de dolari. Și pe urmă, de fapt, profitul tău era la minus 3.000. Cum vine asta? Ai rulat negativ pe o perioadă scurtă, să zicem așa. Se poate și pe o perioadă mai lungă, se poate. Asta se trage și la cripto. Poți să iei decizii bune, să zici, mamă, bune deciziile, numai că piața căcă în jos pe o perioadă scurtă. Daniel, recesiune inversare, ce zici? Imediat, domnule, imediat. Ai pus o întrebare bună. Îmi plac întrebările bune. Bun, hai să ne uităm la inversare, că toți suntem aici, nu la H-Ribbons, ci la yield curve. Yotel. Se pupă, e pupare, se pupă aproape de a se pupa aici, de a se inversa, ok? De a veni, aici eram și un scenariu de dezechilibru, ca să o facem să înțeleagă toată lumea. Aici ne uităm la yield obligațiunii de 10 cu cel de 2, era inversat, ok? Era inversat, ceea ce nu e bine de obicei când ai inversarea asta, când iei mai mulți bani pe durată scurtă decât pe durată lungă, înțelegi? E inversarea negativă aici. De cele mai multe ori istoric, când ăsta îți face o inversare la nivel pozitiv, adică cum ar fi să fie normal, ok? Cum a fost și în trecut, aici dacă observi, până în 2022, de-abia atunci începe recesiunea, ok? Istoric. Acum vedem, nu e încă, se joacă, a zice. Se joacă aici, nu e încă, pentru mine personal nu este încă acolo. Hai să ne uităm încă o dată, dacă ne uităm la MAC. La MAC și D. La MAC și D, unde mă, yield curve? S-a mutat, uite la aici, ok? Nu e încă acolo. Deci nu e. Și prima, am mai zis, posibil să fie fake out. Că să o vezi, bam, și de-abia apoi a doua să fie cea corespunzătoare, gen, nu știu, final, început de jumatea anului 2025, final de 2025, habar n-am. Nu zic că e moment de panică încă în ceea ce privește inversarea yield-ului aici, ok? Pe piață. Solana versus ETH pe weekly, aici rămăsesem. Încă stă bine, știi? Încă stă bine aici. Trebuie să pice sub 0,049 sau sub 0,04. Sub 0,04 s-a dus. Încă stă binișor. Nu putem să-i punem cruce momentan, dar semnale sunt acolo că la un moment dat în timp vei avea, să zicem așa, poate mai are încă o reacție, dar ulterior probabil se va întoarce în regiunea de jos. Asta ar însemna că poate până la final de an ETH nu va face mare lucru. Vorbind de ETH. Bun, da, răbdarea la poker e importantă, dar și psihicul e foarte, foarte important și execuția. La fel ca în cripto, la fel ca în investiții.
Dacă ești jucător bun de poker, ai foarte, foarte mare șansă să fii și investitor bun și trader bun. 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 Eu nu știu cum e în turnee de poker, dar nu te poți retrage când ai profit? Nu. Ai, de exemplu, 10.000 de persoane și, nu știu, 500 iau bani și apoi de la 500 în jos crește, să zicem așa. Te oprești în momentul în care pierzi jetoanele respective, pleci cu 5.000, 10.000, 3.000 de jetoane și când le pierzi s-a dus. Okay? Ce zici tu acolo este este cash. Vorba de cash games în care poți să te ridici când vrei tu. Domnul Sima, mă face să mă apuc și eu de YouTube, zice Claudiu Drăghici. Are 61 de ani, băi, tinerilor, are 61 de ani, îți dai seama că e un exemplu pe partea asta, la 61 de ani să faci, da, e ceva, tată. După 7-8 ore de poker, domnul leșinat, la fel ca și pe investiții sau trading. Vorbă multă pe lângă, like X2 zice aici. Câteodată mai facem și pe lângă, dar ulterior trecem la treabă. Nu-i mai face să se ducă la poker rege, lasă-i să bage banii în cripto, zice CryptoGunner. Da, oriunde, băi, dacă tu ai mentalitatea greșită, oriunde o să pierzi. Oriunde, că faci business, că faci poker, că faci trading, că faci investiții, că faci orice. Dacă ai mentalitatea greșită, întotdeauna tu vei plânge și vei zice, Doamne, de ce mi se întâmplă mie? De ce oare mi se întâmplă mie? Păi, mentalitatea. De asta ți se întâmplă ție de fiecare dată. Nu ești cu nimic, să zicem, special decât ceilalți 80-90% care pierd. Nimic. E mentalul. Bun. Ce este mai stresant? Tradingul în timp de 8 ore sau pokerul? Pokerul, deoarece la trading mai poți să ai momente în care la poker trebuie să fii atent mereu la jucător, la masă, nu cred că e mai stresant. Nu e mai stresat tradingul decât poker, în niciun caz. Bun, și la trading, se poate termina imediat, bine, poți și la poker să termini imediat și să reintri în trade-uri. Acum, roller coaster-ul emoțional e în ambele, știi? E în ambele zone. Dar adică că la poker poți să ai mai mult stres. Bun. Îl lăsăm deoparte pokerul și mergem la ETH. Aveți dreptate. Bun. ETH. ETH același lucru, aceeași dinamică. E suficient aici pentru ETH. 2321, dacă m-aș uita la ETH și a zice, păi, s-ar putea. Ți-a testat week-ul ăsta de aici, vezi? Din 2321. Ai zice, e acolo, miroase potențial bottom aici în ceea ce privește ETH în regiunea asta, dar similar cu Bitcoin. Vrei să vezi nivelul de 2563. Acum, dacă Bitcoin zicem că n-a făcut bottom, ăsta ar mai putea din nou să vină și el aici. Tot nivelul ăsta ar fi 2200, 2300, 2121, nivelurile astea de aici, pentru a putea vedea asta. La fel și ETH are această tendință să-ți dea retest în regiunea de low înainte să crească. Dacă ne uităm aici un pic, înainte să facă raliul ăsta, din ianuarie 2024, vezi că ăsta n-a mai avut aici un minim sub regiunea asta, vezi? Bitcoin știm că s-a dus sub range-ul ăla și de-abia apoi ți-a făcut raliul. ETH aici s-a retestat regiunea asta, ți-a făcut un week mai devreme, vezi? Uite cât de similar pare și de data asta în ceea ce privește ETH și zona asta de aici. S-a făcut week-ul mai devreme, s-a făcut urcarea peste range aici și apoi ți-a venit, ți-a retestat nivelul de 2182 și de-abia apoi ți-a făcut urcarea. Week 2095, bam, aici 2300, poate să duce în 2200, dar nu sub regiunea asta de aici și apoi urcare. Dacă ne uităm și în trecut, hai să vedem ce a făcut aici în regiunile astea din trecut, un pic. Aici un lateral un pic mai larg aici pentru ETH, la fel, nu ți-a mai făcut ultima zonă aici ETH, ți-a ținut 1500 și mai sus. Pare că ETH-ul e slabă în prima fază a unei corecții și apoi ține mai bine low-urile decât BTC, cel puțin asta arată aici momentan.
Okay? Pe trecut. Acum vedem dacă e cazul similar. Aici ne referim strict la bottom-uri, că nu ține bine raliurile versus Bitcoin. Când Bitcoin are raliu, de exemplu, Bitcoin a făcut all-time high, s-a oprit în 4075 aici și s-a dus mai jos. Adică raliurile nu ne ține mai bine ca Bitcoin, dar pare că pe momentele astea de subsol, pare că ETH e primul care scoate colții aici. Vreau să vedem un pic aici, 2300 și un pic. E suficient? N-aș băga mâna în foc până când urcă peste 2566, chiar un pic mai sus aici ar fi relevant, 2593. Peste 2600 putem să zicem bottom is in și mergem spre scenariul ăsta imediat după pentru ETH. 2600 e important. Iar ăsta nici el, ți-a pierdut zona de trend, ai zice că mai are aici. Da, n-aș fi convins că s-a terminat aici pentru ETH. N-aș fi convins. Mi-ar plăcea ceva similar cu aici, 2020-2019, cu foarte aproape de nivelul ăsta, dar nu l-a atins și aici ai putea fi din nou foarte aproape de nivelul ăsta, să nu l atingi, de abia apoi să-ți facă redresarea reală. Arabel, mersi pentru un euro sau pound? Ce este? Este un pound. One pound, baby. Spre deosebire, da, vezi, uite, același lucru. Spre deosebire de Bitcoin, ETH este pe minus pe MACD weekly. Nice, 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 nice. Asta din nou intră în teoria că dacă Bitcoin face nou minim, ETH ar putea testa minim, doar minimul de aici. 2000 și un pic. Dacă Bitcoin face, nu știu, 246, 47, 48, asta ar putea testa doar range-ul ăsta de aici. Ar putea ține mai bine, să zicem, pe o posibilă cădere viitoare Bitcoin. Știu că sună ciudat, dar da, știm foarte bine și teoria cu dominanța la care mergem imediat. Când Bitcoin scade, dominanța stă mai bine de cele mai multe ori, ok? Dar ne uităm imediat și la dominanță. Poți să zici, bată-mă aici în ceea ce privește ETH, aici nu, v-am zis. Probabil nu scapă fără retest, am zis, în range-ul ăsta de aici, măcar 2300. Aici, zice tot în favoarea urșilor pentru, încă o dată, regiunea asta de 2225. Și apoi putem vorbi de orice altceva aici pentru ETH. Pe monthly face un mic bounce, dar nimic fenomenal. Îți încearcă un cross de aici pe MACD din range-ul ăsta pe monthly. Un pic urâțel, dar nimic neapărat de speriat. Timeframe-urile mici, în ceea ce privește ETH, pare că din nou rejectare din 2495 și apoi din nou ar mai vrea retest. Vedem vineri dacă vine acel pullback. Ar fi foarte frumos. Vineri, hop, aici Bitcoin 50.000, bam, și apoi îi punem cruce la urși după următoarele zile până la final de lună. Bun, cam asta pe ETH, nimic nu s-a schimbat aici. Bullish la macro peste un 2800, 2700, dar măcar să rea 2600 și atunci putem vorbi de ceva bullish. Dominanța 57-58, pe weekly încă se ține fenomenal de bine aici, dacă mergem pe un daily. Claud Drăghici, mersi pentru 10 Daniel Niță membership. Vedem aici cine a luat: Andrei, Crypto Gunner, Claudiu, Cătălin. Până și, deci Claudiu Drăghici, fii atent. Claudiu Drăghici a dat 10 membership și el a luat. Păi cum merge asta, mă? Deci Claudiu Drăghici a dat 10 Daniel Niță membership și el a luat. Băi, incredibil, e ceva la AI. Un pic aici e ciudățel. Bun, Coach Vali a luat aici un Daniel Niță membership. E pe geană, pe live sau nu știm neapărat, că poate să ia și cei care nu sunt aici. Bun, da, uite, a luat și Claudiu. Incredibil, nu? Adică mi se pare incredibil. Din 50 ceva de mii a luat el. Mi se pare tare. Asta înseamnă să ai noroc în viață. Asta zic. Să ne zică și nouă numerele la loto sau când crește Bitcoin. Asta ar fi interesant. Când face Bitcoin all-time high? Asta e interesant dacă ne-ar spune. Acum, după ce a dat aici.บน Asta înseamnă să rup chat-ul, zice Cătălin. Nu știu dacă neapărat are vreo relevanță sau nu. Din ce am citit eu, nu prea. 57-57 aici pentru... Băi, și intrăm 100x long. Bun, Popescu Marius de ței Lambo. Bun, hai să ne uităm aici la dominanță. Încă bine totuși, dar încă n-a putut daily peste nivelul ăsta. Important, zice. Nivel foarte, foarte important de aici.
Ai vrut cu 50 de Daniel Niță membership, se întâmplă ceva aici. Lăsați un comentariu pe chat, poate aveți mai mult. Nu mai face ce Claudiu Reghe, ați văzut, încheiem live-urile, ștergem canalul, nu mai face Bitcoin All Time High, s-a adus și ăsta. Lăsați comentarii aici pe chat. Bun, 50 s-au dat. 50. Zici că intrăm în bull market, asta zic. Din bull market n-am mai văzut 50 de membership pe aici pe canal. Bun. Sănătatea lui Ivrăsitu. Da, mulțumim pentru acest gift. Pentru acest gift. Heatmap, nu sunt eu așa mare fan Heatmap, dar dacă sunteți voi pasionați de Heatmap, am putea să ne uităm pe Heatmap. Heatmap-ul ne arăta că vine un mega short squeeze, că sunt miliarde peste o regiune, dar de fapt lichidările erau în zona de jos. Bun. Apăsați și butonul de like, îl găsiți aici. Aveți aici, desigur, și zona de Patreon, unde puteți găsi chestii de genul ăsta, dar și multe altele. Ok. Puteți găsi Daniel Niță Ro Shop, tricouri, hanorace, chestii, trestii, XFi, sponsorul canalului găsiți aici. Frumos, NordVPN cu 65% reducere găsiți aici în descriere. Aveți și partner Bybit aici, /Daniel Niță, depuneți 100, primiți bonus, dar aveți grijă cu tranzacționarea, că nu este ușor. Cumpărați ETF-uri, aveți eToro aici, Binance-ul, aveți Ledger, Discord-ul gratuit, îl aveți aici, toate rețelele de socializare, aveți aici Discord, Instagram, Real Daniță pe Instagram, Twitter, ce vă place vouă, TikTok, ce vă place vouă aveți acolo. Bun, dominanța, domnilor, până când urcă peste 57-72, pare într-un mic range aici, dar un range favorabil taurilor, încă ar putea fi pe masă nivelul ăsta, 58-75 aici, 59, poate 60, cum a zis domnul Kaon. Ok, regiunea asta de aici. Dar nu mai e mult. Dacă tu consideri că topul, am mai vorbit, dacă tu consideri că topul este aici, poți să te orientezi deja pe altcoin-uri, nu? De aici. Adică ce mai e? Odată ce dominanța a urcat atât, ce mai e până nivelul ăsta de aici? Adică mai e foarte puțin 3%. Că nu mai e mult deloc aici în ceea ce privește dominanța. Cred că la un moment dat va face ceva de genul ăsta. Poate aici, poate de aici, rămâne de văzut. Probabil va lua un dump în regiunile de jos și vom vedea și acel altcoin season așteptat. Dar momentan încă bine să faci ceva similar ce ai văzut aici. Range, boom up. Range, boom up. Adică încă e bullish dominanța aici, n-ai ce să zici. Nu ai ce să zici în ceea ce privește dominanța. Azi de UST.D și imediat mergem și la super chaturi. USDT.D. Mai băgăm niște apă. Vindem Fed la 10, eu zic că are șanse măcar 5 plus. Dacă ai suficientă răbdare. Dar poate chiar și 10. Feci. Dar răbdare. Răbdare și acumulare. Bun, ne uităm simplu la acest UST.D. Destul de clare regiunile. Astea două. Mai e și asta, dar astea pe time frame-urile mici. Nu ne orientăm ne orientăm la macro. Atâta timp cât macro-ul nu urcă, poate să-ți facă wick-uri aici, dar atâta timp cât macro-ul nu reia range-ul ăsta, care a fost range de suport din trecut, și bear market-ul. A fost bear market-ul 2022. Atâta timp când nu reia acest range, asta e doar o reacție normală dintr-un trend descendent. Ca să vă dau o idee, BTC-USD. BTC-USD aici, okay, nivelul ăsta, nivelul de 51.700, odată ce l-a spart, ți l-a retestat și apoi s-a întâmplat asta, extrapolând, vezi cam același lucru aici, nivel de bear market este ăsta, asta este nivelul de bear, aici am experimentat 2022 și toate problemele, cu ăsta urcând în nivelul ăsta de aici, ți-a pierdut regiunea asta și acum îți retestează range-ul ăsta pentru rezistență. Dacă ăsta se va pune rezistență, îți dai seama ce bull market va continua aici.
privind toată traiectoria UST.D. Un bull market care probabil va aduce UST.D sub 2%. Adică aici. Dar pentru asta ai nevoie de o încredere mai mare aici că ceva se va schimba. Această încredere mai mare ar veni cu un Bitcoin peste zona de 75 de K. Okay? Odată ce Bitcoin urcă peste zona de 75 de K, ăsta vine aici, dă încredere investitorilor. Atunci îți dai seama tot ce vedeți aici în UST.T, în care investitorii sunt încă panicați, au PTSD de ce s-a întâmplat aici, în nivelurile astea, atunci probabil majoritatea din nou vor adera la risc. Și atunci vei vedea spargerea nivelului de 394 și atunci vei vedea bull market-ul în full force. Ok? Și vei vedea regiunile astea, poate 1.55, rămâne de văzut, ok? Dar de obicei retracement-ul, dacă e să cumulăm cu Bitcoin, ar fi până în 2. Și aici din nou ai experimentat topul pe piață și din nou reluarea, poate UST.T va urca mult mai sus după, rămâne de văzut. Dar cam asta. Acum, dacă ăsta îmi confirmă mie înapoi peste week-urile astea 6-5 sau regiunea asta de aici 6-2, dacă confirmă peste range-urile astea, atunci putem vorbi de o redresare cu potențial de dublu bear market aici pentru BTC, cum a făcut în 2021, ți-a urcat peste și de-abia apoi de fapt zona de bull. Oricum ai da-o, contează timing-ul. Aici, dacă ăsta urcă peste nivelul ăsta, intri din nou în bear, okay. Intri din nou în bear care ar mai putea dura similar un an de zile și ai mai putea vedea poate peste regiunea asta de aici, ulterior din nou probabil rect. Okay. Oricum ai da-o aici în ceea ce privește UST.D, foarte greu să ții zonele astea o lungă perioadă aici. Okay. Pentru UST.D se vede că PTSD-ul este mare, cum lucrurile au început să scadă, cum oamenii s-au refugiat în unicul USDT, deci na, dar la analiză cam asta pot să extrapoleze aici în ceea ce privește UST.D. Nu putem zice final de bull sau orice altceva, ci mai repede o primă zonă de reacție după un picaj major din zona de 8 până în regiunea de 3. Am zis nimic nu pică la infinit. Okay? Aici ai avut reacția momentan. Care ea, dacă e să vorbim pe probabilități, așa s-ar termina. Cu UST.D în regiunea asta de jos. De tot. Bun, mai departe. Cam asta pentru UST.D. Total 3, zicea cineva pe chat și zicea bine. Total 3 și Fear and Greed l-am deschis, dar nu ne-am uitat pe el. Corect? Sau? La ce ne-am uitat? La Fear and Greed. Nici nu mai știu la ce ne-am uitat la Fear and Greed, cred că am decalat. Da, am zis Moncler și am rămas acolo, nu ne-am uitat la Fear and Greed. Fenomenal, dar adevărat. Bun, hai să facem total 3 și apoi facem Fear and Greed. Total 3. Graficul Bitcoin tras la Indigo, cum vrei să-i zici, e bearish, nu e bearish. Adică orice ai zice de ăsta, atâta timp cât menține nivelul ăsta de bear, ăsta a fost bear market-ul, total 3. Okay. Bear market, prima reacție, la fel ca UST.D inversat, ok? Inversat, prima reacție de aici, all time high. Dacă a făcut în trecut, de ce n-ar mai face acum? Asta e întrebarea. Dacă a făcut în trecut all time high și aproape ți-a ținut all time high aici, precedent, de ce n-ar mai face 1? Asta e întrebarea, știi? Adică, de ce nu? De ce nu? Volumul e acolo, toate acolo, de ce nu? Asta e întrebarea aici pentru total 3. Suficientă răbdare și probabil va face. Negativ ar fi să pice sub 447, să se întoarcă în bear, dar până acum nu e bear. Claudiu, mersi pentru încă 10 Daniel Niță membership. Bun, mersi. Văd aici, Andrei a luat, mulțumiți celor doi care au dat membership-uri aici, apreciez și eu, dar și comunitatea, aportul pentru comunitate. Bun, deci, bine, n-ai cum să fii bearish. Dă senzația bearish, clar, dar ăsta a fost bottom-ul, el e aici. Înțelegi? Ăsta a fost bottom-ul, el e aici, total 3. Multe alțuri sunt 2-3x din bottom. Nu uitați asta. Okay? Nu uitați, teta chiar. 2x din bottom.
Bottom 56 de cenți. Momentan 1.14. Nu este sub bottom. Ok? Primul raliu nu e sub bottom. Sau altele. Dar din nou așa arată total 3. Bine. Bine. Total 3. Entuziasm mare ar fi peste 615. Ți-ar sparge nivelul ăsta de trend și ar veni banii. Show me the money. Show me the money când spargem asta. Când spargem regiunea de 624, show me the money. Și money o să vină. Adică banii de pe margine o să intre. Și o să intre ca de fiecare dată. Repede. Hai să ne uităm la cazul precedent. La cazurile precedente. Unde a fost show me the money? Aici. Poate ce urca peste... Ăsta a fost nivelul de bear. Unul mai mare. Poți să faci caz mai jos un pic. Nivel de bear mai mare aici. Între nivelul de 77 de miliarde până nivelul de 28 de miliarde. Bam, bam, bam. Show me the money. Unde? Peste nivelul ăsta. Când ai spart regiunea asta. De 105. Și uite banii. Că au venit. Uite banii că au venit. Numai că au venit. Au venit rapid. Adică... Înțelegi? Au venit rapid. Rapid. Și de data asta vor veni la fel de rapid. În trecut, rapid, acum rapid. Ok? Bam, rapid. Op. Câte săptămâni ai avut aici? Ai închis ochii, în 4 săptămâni erai la 219, dublai. Deci dublai aici. Dublai. Într-o lună ai dublat. Într-o lună ai dublat total 3-ul. Încă o lună ai triplat total 3-ul sau nu? 4x ai făcut. 4x imediat. Deci de aici din decembrie până în martie ai făcut de 4 ori aici. În câteva luni. Și apoi ai mai dus încă o lună și ai făcut aici 10x. Ok? Acum tu ești momentan în regiunea asta de aici. 10x poate nu te gândești, știi? Doar ce ai capitalizarea un pic mai mare. Dar ai putea să te gândești, nu știu, la un 5x. Deci la 2 trilioane și ceva. Adică în regiunea asta de aici. În 2 luni. Adică mare lucru. Mare lucru, având în vedere câți bani sunt aici, mare lucru se întâmple asta pe total 3, nu e mare lucru. Nu este mare lucru, vă zic eu că am mai trecut, nu e mare lucru deloc aici, în ceea ce privește asta. Acum ai avut reacție, acum pullback-ul, atât din când mai ține 453, bine, și aici același bull flag pe care l-am văzut pe majoritatea, momentan nimic altceva. Nemeca, altceva. Bun, am făcut și total 3. Ce ar mai fi aici de analizat? Fear and Greed. Unde vrei să cumperi? Ziceau mulți, eram aici, stăteam în perioada asta, mai țineți minte aici, dacă mergem pe max. Eram aici, la începutul anului 2024, eram aici, m-am zis, bă, nu se cumpără aici. Adică aici nu, aici vrei să vinzi, să-ți rebalancezi portofoliu, orice vrei să faci tu. Adică, dar nu neapărat să cumperi pe verde. Unde vrei să cumperi? Pe frică. Frică luna trecută. Frică săptămâna trecută. Frică ieri. Frică azi. Frică. Ești aici, la 27. Ăsta e Bitcoin. Ține cont. Ăsta e mare parte Bitcoin. Altcoinurile vai, mă, cresc la 10 pe frică. Dacă te uiți la ele. Ok? Deci, na, aici business. Aici alt business. Aici, buy, răbdare în zonele astea, răbdare, că la un moment dat, crezi că e diferit de data asta? Din frică, în grid, din frică, grid, din frică, grid, că, na, înțelegi? Mai ușor de atât nici n-am cum să o pun. Nici nu trebuie să fii mare investitor, trebuie doar la asta, fear and greed. Na, frică. Ai vrea să fii investitor acum sau ai vrea să fii vânzător acum? Piața ar zice, fii vânzător acum. Dar, realist, vrei să fii cumpărător acum în regiunile astea. Okay? Doar ce la un moment dat vei fi răsplătit în grid. Bun, mai departe. Și va mai urma frică. Stai să intre Jerome live.
Păi, Jerome nu ne-a adus fric. Jerome ne-a adus chiar liniște, să-i dea Dumnezeu sănătate și copiilor lui, știi cum era aia? Să-i dea, care a mers până acum ceas elvețian, adică ceas elvețian. Ne-a scos din frică Jerome. Ne-a scos din frică, din panică, din toate alea. A venit Jerome. Bună ziua, vreau să ajutăm familiile și toate cele. Știu că sufer, dar sunt aici, știi? Adică Jerome, idol. În părere, alt season în Q4. Nici nu mai vorbim de alt season. Până nu se întâmplă, n-are rost, adică. Dorm orele cu traderii când intră Jerome în Fed și eu arasna pe grafic. Da, probabil. Luați HNT în 2-3 săptămâni, va bubui. Poate nu dați și pe HNT, dot păreri. Da, chiar, dominanța BTC. Dominanța BTC, ne-am mutat mai devreme la dominanța BTC, încă bull. Care este, hai să ne uităm care e zona pentru dominanța BTC în care poți să zici, băi, poți să formulezi cuvântul altcoin season, poți să-l formulezi, nu să crezi în el. Să zici tot altcoin season, păi e destul de clar care e, nu? Dacă te uiți aici. Ai 56,81 în prima fază și confirmarea în 56%. Aici poți să zici în sfârșit. Aici zici alt, aici zici season. Aici zici alt, aici zici season. Până atunci n-are rost. Aici zici unde se oprește următoarea corecție. Știi? Adică cam asta zici aici. N-are rost să zici alt season. N-are rost. Aici da. Alt. Season. Dar da, nu acolo încă. Nu acolo încă. Ce zice mesajul de pe basca al lui Gigel? Broke. Exact cum este Gigel în momentul de față. N-a mai zis nimic nici pe Twitter, nici că el. Tace mâlc. Nu are ce piața e cum e. Bine, el asta mai bine cu pe meme coin cât de cât, dar acum, vezi, nici ochii nu îi se văd în perioadele astea. Hibernează. O fi bine. Asta zic. Bun. Mai departe, hai să vedem ce super chat-uri ați lăsat aici. Dacă există, ne uităm imediat. Dacă nu există, nu există. Dar ar trebui să existe. Bun, hai să ne uităm la ce super chat-uri au fost până acum și le luăm la rând. Imediat să se încarce. Target real de preț pentru TIA ținând cont supply. Hai să vedem TIA, că e multă lume care vrea TIA, inclusiv eu care acumulez TIA. Nu cred că și-a spus ultimul cuvânt aici. Ne-am uitat un pic mai devreme la TIA, dar nu suficient. Nu din mai multe perspective, nu din mai mult hopium, nu din mai mult realism, nu din mai mult nimic. Acum la fix la asta facem. La realism, la hopium, la ce vreți voi. Deci TIA aici. O mică incertitudine în regiunea asta de jos, care bine. Acum hai să ștergem măcar partea asta pentru TIA de aici și asta și asta. Și asta. Asta nu. Asta o lăsăm momentan. Ea a atins tot ce trebuia să atingă, aproape full retrace. Aproape full retrace aici pentru TIA. Fibonacci-urile s-au dus pe vale. Bun, dacă ne uităm la TIA aici, ce vrem să vedem în prima fază? Vrem să vedem un mic rounding bottom aici, măcar. Ok, măcar între 3.7 și 4.2, între regiunea asta de 3.9 și 6.2, vrem să vedem reacții. Cristian Florin, știu că este primul super chat, vezi că scrie în descriere, minim 25 de lei. Fac asta pentru a ține live-ul, să zicem așa, calitativ, ca să nu analizăm, nu știu ceva, de pe locul 5.500. Uită-te în descriere. Bun. 4,2 pentru TIA. Vrei să vezi reacție înapoi în 6.2 și putem vorbi reluarea trend bullish 6.276. Hai vedem unde este 21 EMA. 21 n-ai nevoie de nimic altceva ca să devii bullish pe TIA decât 21 EMA. La un moment dat va încerca raliu aici, că vine în zona de 3.4, că nu, va încerca 1.6.3.7.6. Puteți ține live-ul ăsta și o să-l scoatem la un moment dat. La un moment dat va încerca o nouă tentativă, similar cum a încercat o tentativă aici,
nereușită, desigur, la fel cum a încercat o tentativă aici, nereușită, desigur, la fel cum a încercat o tentativă aici, în 9 EMA, nereușită, desigur, sau aici. Ok? Va mai încerca. Important e acum că astea în sfârșit vin mai bine. Poziționarea lor vine aici. Vestia a fost bull și a ținut 9 EMA, ți-a picat 9 EMA, papa. Acum, 21 EMA vine spre 6-2. Foarte bine, a picat sub 7-6, 21 EMA, foarte bine, vine spre 6-2. Dacă o mai lălăie pe aici TIA vreo săptămână, două, probabil din 21 EMA va veni în 6-2 și 9 EMA va veni undeva în 4-7. Și apoi ai putea vedea urcarea, asta ai vrea să vezi, urcarea peste nivelurile astea, suport în 7-6 și apoi o vezi cum zboară. Ai închis ochii, $18, ai închis ochii, 2, 3, 4 candele direct, ok? Dar vrei să vezi asta în prima fază. Vrei să vezi reluarea acestor EMA. Hai să uităm la Solana cum a ieșit din groapă în trecut. Care a fost ieșirea din groapă în trecut pentru Solana și trebuie să mergem în trecut destul de mult. Dar inclusiv aici, vezi, în berul ăsta, pentru superchatul lui Cristian Florin, mersi, apreciez și el cred că apreciază. Bun, îl facem gală. Bun, dacă ne uităm aici, același lucru, dacă ne uităm la 21 EMA 9, vezi? Solana până și în bear marketul ăsta când te-a urcat, nu ți-a ținut, vezi, ți-a ținut 21.9, bam, bull market, sub, papa la revedere, aici a tatonat, vezi, asta vrei să vezi și pentru TIA. Tatonare, lateral, așa, urcare, bam, și a început bull marketul, același lucru. Dar să ne uităm mai din trecut, gen regiunea asta, aici, unde, puf, și apoi urcarea asta, care e similar cu TIA și apoi asta. Similar? Băi, similar. Vezi, 21 EMA, bam, ți-a picat, ți-a retestat, ți-a picat, ți-a reluat, asta vrei să vezi, vezi, a picat de aici, din 2.8 ți-a picat până în 1.85, ți-a reluat, ți-a ținut suport și s-a dus, a înțeapțat 21 EMA, ți-a ținut din nou și s-a dus, ți-a picat 21 EMA, pa la revedere, ok? Și apoi din nou, bam, și acum, din nou pe problemă aici în ceea ce privește bull marketul pentru Solana, din nou pe problemă. Problema mai mare pe Solana, dacă puteți observa din trecut, acum o dăm dintr-una într-alta, vine de cele mai multe ori când îți pică 55 EMA și găsește rezistență și atunci ești bear market. Aici încă ține, dar da, încă mai ai, să zicem, aici e nedecisă treaba încă. Dar sub 55 EMA s-a cam terminat povestea. Urmează bear 60-50 pentru asta. Bun. Deci TIA mi se pare de acumulat din perspectiva faptului că nici n-a avut ce să miște, adică nu și-a făcut dambla, nu și-a făcut nimic, adică doar asta a făcut, atât momentan. Pentru o monedă ca TIA, potențialul e mult mai mare aici, în ceea ce privește TIA. Dacă te uiți, același lucru. Resurcare 9-21 și Moon pe urmă. Se duce. Cross între 9 și 21 EMA și s-a dus. Adică nu mai vezi pe urmă pe grafic, în zona de sus. Că nu mai ai rezistență. Dar cam asta. Momentan pare că este acolo, pare că încearcă. Nu știu neapărat dacă va mai retesta regiunea asta de aici, de jos. Încă sunt ceva probabilități. Dar există buyeri. Și asta trebuie să-ți dea speranță aici. Există buyeri în ceea ce privește TIA, inclusiv pe dump-ul ăsta. Inclusiv aici. Există buy. Time frame-urile mici se poate observa, 55 EMA este dușmanul în zona de 6 măcar, 6-6-2 și am putea vorbi de bottom. Peste 6-6-2 vorbim de bottom în ceea ce privește TIA aici. Dar oscilatorii bătuți de soartă grav, adică nu te gândi că cumperi top aici pe TIA, cumperi mai spre bottom, pentru că uite unde este stocastic, adică înțelegi, în regiunile de foarte, foarte jos, uite unde este MACD-ul, vai doamne, ăsta nici măcar n-a experimentat MACD pe histogramul pe verde. Dacă te uiți pe histogram aici, de-abia acum sellerii pierd în putere aici în ceea ce privește TIA. Dar ăsta nici măcar n-a experimentat și el să vadă un MACD în zona pozitivă. Doamne, închin cu două mâini aici. Dacă vedem, a fost pozitiv câteva secunde. Și apoi, uite-te și tu, adică n-ar vrea și TIA să experimenteze și zonele superioare de MACD? Mă întreb, nu știu, la un moment dat.
Cred că da. Asta zic. Că e o monedă prea tânără ca să nu aibă reacții de aici, știa. Deci știa, da. Am întors-o pe toate nivelurile posibile, imposibile, neposibile aici. Mergem mai departe, deoarece nu mai așa mult aici pentru acest live. CryptoAce am zis. Bun, mersi de super chat, CryptoAce. Bă, CryptoAce a ținut. Respect, s-a ținut de treabă, se ține de treabă în continuare. Îmi plac oamenii care se țin de treabă. Mai ales pe momentele astea. Și voi ar trebui să-i apreciați, că sunt momente dificile pentru toată lumea. Bun, Andrei Adrian Mălai, categoria Moon, bine ai venit. Mr. Zeus de 33 de luni aici. DCN Hold Sport la live, mersi. Mai vezi posibile targeturi inițiale pe scăderea asta pentru PCA chiar? Da, pe asta am vorbit mai devreme. Asta încă mai văd. Dacă urcă peste 60.800, probabil nu se va mai întâmpla și mergem de aici rachetă. Planetară, 3 candele, 100.000 și deschidem moetul. Salutare, părere aici, părere despre RKM. RKM, facem. RKM USD. Arcam vrea? Arcam vrea, asta zic. Bitcoin la 100.000. Bun, mergem mai departe. Dacă ne uităm aici 0.98 pentru Arcam. Încearcă un bottom în regiunea asta. Asta era targetul 0.76. Încearcă, nu era Arcam, să știi. Pare că încearcă un mic bottom aici. Weak mai sus, pare că da. Nu m-ar șoca să fie chiar bottom aici pentru Arcam. Ca să nu mai testeze regiunile astea de jos. Asta sunt mulțumim pentru că a testat 0.75. Aici a fost o zonă bună. Poate un pic mai jos, 0.64. Dar da, decent. Dar la fel ca TIA, vrei să vezi urcare peste regiunea asta. Încă, dacă aș fi să cumpăr ăsta, tot ăsta ar fi prima zonă. 0.76, 0.64. Termen scurt, bullish. Probabil va încerca 1.2. Probabil înapoi peste 1 pe termen scurt. Cel puțin asta ți arată RSI și toți oscilatorii poziționați aici. Pentru urca din nou peste 1. Pe weekly pare mult lateral, ușor pare că își revine, dar vrei să vezi mai mult volum. Da, și ăsta cred că va performa binișor, deoarece a avut abia prima zonă de urcare și apoi nu ți-a pierdut minimum ca celelalte, ceea ce e acolo, Arcam, are ceva și parteneriate și alte chestii, are chestii interesante. Bun. Ce mai vedem aici? Ce super chaturi? O salut pe maica mea care se uită la live-ul ăsta. Bun. Mai departe. Ce mai avem aici? Salut, ce prea de are că mi-am zis. Silicon Valley, bun. Membru aici Viper. Arabel a dat o liră, mersi, Claudio a dat, salutare, felicitări pentru informații gratis pe care le oferi. Nimic nu este gratis, timpul pe care îl petreci aici, timpul pe care îl petrec aici, sunt, să zicem așa, parte din toată treaba asta. Bun. Dar mare parte informația este. Tu trebuie să știi cum o iei, adică cum o treci pe filtrul de și ce faci cu ea mai departe. Eu încerc să ajut cât pot și am promis și vă promit cât pot, rezist aici cu voi, pe baricade, niciun fel de problemă. Ieșim din treabă. Ieșim din groapă. Cei care sunt în groapă. Toți suntem în groapă, cât de cât, pe nivel psihologic, dacă e să o luăm așa, măcar un pic. Dar ieșim, nu e niciun fel de problemă. Am mai fost în groapă, ieși din groapă, adică nu e niciun fel de problemă. O părere despre Ionet. Am 70% în portofoliul el, cam mult, e primit tot. Ok, un sfat și un plan, te rog, bun. Dacă e primit, se acceptă. Bun. Ionet. IOUSD. Bun. IO 1.51 aici. Nu poate să-mi placă. Gap-ul ăsta nu poate să-mi placă aici în ceea ce privește Ionet. Există o mică speranță? Există. Atâta timp când menține logo de la 1.32, există o speranță de bottom aici în ceea ce privește Ionet. În termen scurt, chiar bine. Termen scurt, chiar bine. Pare că o să urce termen scurt. La fel stocasticul, pare că se arată același lucru. Bă, s-a ținut mai bine poate decât altele. Are dezechilibrul ăsta de aici. Nu știu neapărat dacă îl va închide sau nu, dar arată mai bine.
arată că e predispus la măcar un 1.8.2 în perioada viitoare și vedem de acolo. Riscul tău, eu nu l-aș ține pe ăsta dacă mi-ar face un minim. Sub 1.32 sau sub 1.3, aș mai da un pic timp aici. Dacă ar pica sub regiunea asta weekly, dacă ar face asta, nu l-aș mai ține, deoarece înțelegi ce vreau să zic. Dar are speranțe de bottom față de altele aici. Ăsta are speranțe de bottom. Vrei să vezi în continuare asta de la el. Okay? Binișor. Binișor față de altele. Termen scurt chiar bine. Termen scurt chiar bine aici. Ionet. Dar ăla e riscul. Momentan bine, speranțe de bottom dacă pică regiunea asta. Înțelegi la ce te-ai putea expune aici în ceea ce privește Ionet. Dar să zicem mai bine ca restul. Plus are și ceva utilitate față de restul. Alora de pe Binance, Ionet. Nu e rău. Nu e rău, există speranță mai mare pentru asta. Bun, mai departe. Claudiu Drăghici a dat aici din nou 10. E de luat SHIB acum, la cât vezi că se vinde când? Bun. SHIB, vedem că s-a dat de 10 RON. Aici. La SHIB. Vrei să facem SHIB sau nu? Asta este întrebarea. Am făcut și mai devreme, știi, asta zic. Hai să ne uităm un pic pe dacă ar putea fi interesant, dar e că am trecut vremea, știi, la SHIB. SHIB ar fi interesant. Aici, nu? Adică dacă te uiți, majoritatea astora au făcut full retrace, deci n-ar face și Shiba Inu, adică sau Shiba Lanu. Ar fi cât mai aproape de regiunea de 000718, cam asta. Sau ar fi sub regiunea de 000898, regiunea asta de aici, deoarece poți să observi că riscul e cât de cât bun aici față de 2021, față de 2023. Aici, dacă vrei, SHIB pentru a rula din nou un maxim în scădere, cel mai probabil, pe SHIB. Cam asta. Pentru doamna Nița, aveți un băiat deosebit, zice Silicon Valley. Eu cred că știe, dar mersi. Mersi pentru reminder. Apreciez. Uite, salutări mai doamna Nița, much love, zice ai vrăsitul. Much love, ai vrăsitul. Bun, bun. Și Adelin Manolache are un super chat. Ne uităm imediat și la Adelin. O comunitate foarte mișto. Foarte mișto. Am mai spus de multe ori. Rar mi-a dat să văd o comunitate așa mișto. Cum e cea de aici. Bun. Mai departe. Să analizăm bun. Unde am rămas? SHIB. Păi analizez și luai vrăsitul HNT. Îi facem HNT. Sper că n-am mai sărit pe aici. Nu cred. HNT. Bun, HNT să știi că pe DPIN nu e rău. Pe DPIN e top. Top acolo. Ăsta, Helium. În top. Băi, Helium pare că mișcă. Pare că mișcă bine Helium aici. E clar una dintre monedele bullish. De ce? S-a făcut aici, l-au delistat ăștia. Nu știu de ce l-au delistat. Dar dacă ne uităm la Helium, bottom, minim în urcare. Fix asta vrei să vezi. Ăsta decolează în curând, probabil 10 în primă fază. Peste 10 probabil vezi regiunea asta de aici. Ce-ți arată asta? DPIN nu e mort, ci pare că avem aici o redresare. Partea de DPIN. În perioada viitoare. Da, probabil targetul ulterior 30 la un moment dat pentru asta. Atâta timp cât menține 3. Bine. Între graficele bune acest HNT la macro. Place. Targeturile atinse de bear de aici, dacă mai țineți minte, astea erau targeturile de bear atinse pentru HNT. Bine, dacă ești balenă mare de HNT, probabil lucruri bune se vor întâmpla aici pentru HNT. Doar ce arată foarte bine poziționat pentru urcare ulterior în nivelul ăsta. Nu știu all-time high, rămâne de văzut, dar regiunile astea ar putea foarte decent să le testezi. Dacă ne uităm pe un Fibonacci, ai putea să vezi, da, 38.2, 0,5 de gen 19.27 la un moment dat. Bine. Țineți ochii pe HNT, foarte bun aici. Foarte bun. Acolo cu AVE. Acolo lângă AVE. HNT-ul. Da. Alt grafic, excelent. Target 251-289 cu timpul, dar primordial ar fi 179.
179, 191. Bun, bun, rău. Ambele grafice bune, rău. HNT-ul chiar bine, chiar bine. Nu uitat de mult la el, uite, bine. A trecut pe sub radar. Extrem de bine. Extrem de bine HNT-ul. Extrem de bine. A pus un bottom excelent. Excelent, excelent. Și a trecut pe momente grele HNT-ul. Pare că depinul revine. Gala Games. Bun, hai să facem și o gala. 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 Dacă notăm la Gala 00118 aici pentru Gala. Da, Gala încearcă și ea un triplu bottom. Încearcă un triplu aia cu ceva volum aici. Da, cel mai probabil Gala din nou într-un bottom aici. Dacă vrei Gala, dacă nu acum, atunci când, știi? Aici mulți ziceau, hai pe Gala. V-am zis, mare grijă, mare răbdare aici pe Gala, că încă nu poate. Dar ulterior, probabil, va atinge 14-26 și vedem ce se întâmplă aici. Dar din nou, Gala rounding bottom tipic pentru criptomonede ăsta. Ok? Regiunea asta ca target. Dar da, bine, bottom. Pre-bottom din nou, minimul care. Bun, probabil. Bă, cum arată altcoin-urile, pare că bine. Nu știu, pare. Unele altcoin arată chiar bine. Nu știu, Bitcoin încă face ce face, dar pare că altcoin-urile nu mai rezistă. Pare că vor ceva potențial de upside aici. Adică, de exemplu, Gala are din nivelul ăsta de aici, minimul urcare, frumos pe daily, are 173% aici, ok? Până nivelul ăsta. Poate să fie destul de ușor atins, adică până în 5 cenți pe Gala. După atâta durere, pare că altcoinurile în final ajung la niște zone cât de cât decente, multe dintre ele. Mai departe. Mai departe. Și Gala, HNT, AVE, scot capul. Scot capul. Bun, am făcut aici Gala și Adelin a dat un super chat. L-am făcut și pe ăla. HNT l-am făcut și pe el. Bun, am făcut și HNT-ul. Ce ar mai fi aici? Cum e o analiză, te rog, pe UBXS. UBXS. Ce este ăsta? Crypto, nu? Presupun. Crypto. Humans. Ne uităm și pe Humans imediat. Dacă ne uităm aici la ăsta, vine la o zonă de suport. Asta e zona lui clasică de suport aici. După ce a picat din top de la 0.62, probabil mai aproape de suport decât de orice altceva. Ar fi regiunile astea 3 aici pentru el. Da, aproape de bounce, a zice. Posibil să vezi o reacție poate spre regiunea asta. Cred că ulterior un bounce din range-ul ăsta, după ce ți-a dat un rect de 89%. Da, aproape de bounce, a zice. Poate foarte aproape de o regiune cât de cât. Mai avea un pic dacă te uiți la RSI. Da, zice că poate ceva de genul ăsta ulterior din regiunea asta de aici bounce. Deci aproape de rezistență. Aproape. Chinul tău ar putea să termine pe asta cât de curând. Spune-te rog ceva despre Humans și cred că cu asta o să încheiem. Facem poate un Human și un Gold și am încheiat. Heart USD. Bun, Heart 0008. Bă, e bine că Heart a ținut regiunea asta foarte importantă. A avut un mic dip sub 0077 ceva aici. Bine. Se deosebire de altele care au căzut, asta pe bine pe zonele astea roșii. Bine, ce vrei să vezi de la ăsta? În septembrie, după 15-20 octombrie, reluarea zonei de 009431 și 112114. Cred că aici va avea un raliu în regiunea asta. Okay? Reluarea regiunii de 0013 ca suport, 0014, l-ar putea propulsa foarte, foarte rapid înapoi în 2 cenți. Foarte probabil, la un moment dat. Pentru el doar ce ți-a ținut bine range-ul ăsta. A arătat putere aici. Ok? În range-ul ăsta. Dar mai e nevoie și de U să facă ceva. Deoarece ți ajunge spre un nivel critic. Critic, cel de 1 cent. Cel de 1 cento și arată așa momentan. Trebuie apărat cu dinții acest nivel pentru U aici. Ca să poată să aibă tendința în 7, poate 10 la un moment dat. Având în vedere că
market cap-ul este mic, într-o zonă de bull ar putea zbura spre regiunea asta de aici. Dar trebuie să țină neapărat un cent. Dacă nu ține un cent, pierde cam tot interesul, să zicem, pentru piață, că n-ar mai putea veni nimic de aici. Deci ambele ar trebui să fie în impact gen peste 2 cenți U, cu peste 1,3 hard, ar putea propulsa apoi ambele mult mai sus, aici ca și overall ecosistem. Hai, vedem și celălalt ecosistem. E-Gold, hard dețin, E-Gold dețin. La hard am cred că un 1, 2, 1, 3, prețul mediu, la E-Gold un 30, ambele pe minus aici. Dacă ne uităm ambele românești, ambele pe minus, vezi? 26,83, trebuie să ține 23,20, destul de clar regiunea asta. Aici pare că o ține, pare că și volum, la fel ca există niște balene aici, există niște balene. Vine și acel eveniment, cum îi zice, X-Day din Seul și ar putea mișca ceva acolo. Din nou, încă mențin că E-Gold spre bottom și ulterior va avea un raliu, n-am de ce să fiu bearish în bottom. N-am ce să fiu bearish în bottom, am fost bearish în top, dacă mai țineți minte, am fost bearish în top, bullish în bottom. N-are rost să fiu bearish în bottom pentru E-Gold. Pentru E-Gold speranță pentru peste 32. Da, care ține de ecosistem, a făcut aproape full retrace, 0036, toate că utilizatorii aplicația merg, tokenul este altceva. Aici trebuie să reia 0037 004 aici pentru a putea vedea ceva urcări. Trebuie să ține neapărat 2.2, aici s-a listat. Aproape s-a întors la zona de listare. Okay? Aproape s-a întors la zona de listare. A avut totuși un raliu bun la început. Țineți minte că eram foarte bullish la început, ceea ce s-a întâmplat. V-am zis cu timpul mai greu, mai ales dacă piața nu e bullish. Okay. Ăsta, dacă ar pune un bottom înapoi în 2 și ar rula înapoi peste 15-20, foarte bine. Cred și zic de pe acum, ăsta ar fi cam singurul produs, să zicem, de pe Multiverse X care s-ar putea lista pe Binance. Singurul. De ce zic că este cam singurul dintre tot ce am văzut până acum? Poate hard se apropie, dar hard e mai, zic de cele care s-au listat, gen Multiverse X e deja. De cele care s-au listat, de exemplu, pe Multiverse X, ăsta ar fi cel mai aproape de a putea fi listat vreodată pe Binance, deoarece chiar au utilizatori, adică chiar au engagement, nu e fake, nu e nimic. Deci ar fi cam cel mai aproape, să zicem, de o posibilă listare pe zona asta, pe Binance, deoarece ar putea arăta niște chestii, dar din nou, trebuie și graficul să arate într-un fel, ăsta la un moment dat. Dar nu cred că se va lista prea devreme, gen nu cred că se va lista pe Binance, adică să nu mă înțelegeți greșit, dar dacă vă uitați la ce listează Binance, listează chestii care au utilizatori, care au engagement, care au chestii, ok? Și ăștia ar fi cam cel mai aproape de tot ecosistemul lor. Desigur mai e ăsta care s-a listat SOX9 acum, el a început, dacă ne dăm SOX9 USDC, bun, a fost 00830, a plecat din 7 ăsta. Țineți cont că aici nu prea a avut cine să vândă din echipă, pentru că sunt blocate monedele în câte știu eu, cel puțin, la asta. Aici a fost corecția din ce s-a cumpărat în pump-ul respectiv, cel mai probabil. Aici zero demand în ceea ce privește SOX9. Dar demand-ul ar putea reveni în range-urile astea aici, bottom, și dacă piața își revine, asta ar putea performa din nou ca un HTM, cum a performat HTM în trecut, când s-a făcut bottom aici și apoi a reluat zonele superioare, dacă ne uităm la HTM. Hatom. La fel, vezi? Bam, hop. Și acum s-a întors la targeturile noastre. Desigur, dacă mai țineți minte, bearish în top, dublu top, identificat, targeturile atinse, inclusiv 44 aici. Poți fi bearish aici? Nu, dar din nou, posibil să se întoarcă înapoi în 0.72. Bullish în bottom, bearish în top. Ca de fiecare dată. S-a eliberat zi? Încă nu, e doar în arest la domiciliu. Fake news, se eliberează pe 28. E arest la domiciliu sau arest cu de-aia la picior? Încă nu, pe 28 mai are. Nu-i dau ăștia drumul așa ușor.
Daniel s-a zis că în presa europeană s-a vorbit despre indicele bursier BET. Da, este la cel mai mare BET. Ia să vedem. Măcar îl găsim aici, nici măcar nu e, uite-l. Abia aici. A fost. Dar da, băi. Din 2009, bine. No bad, Românica. No bad, Românica aici. Raliu mare, România. Raliu mare aici. Cât e? 18.000 de ron. Toată bursa sau ce? Tot indicele. Bun, pare bearish momentan. Dacă a vorbit presa internațională de el, dați-mi mesajul George Bush și nici să vândă, deoarece dacă vorbim presa internațională și graficul arată așa, nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. 16.000 ar putea la un moment dat, dar na. Aș vinde ăsta dacă ar pica sub regiunea asta de 17.649. Ar începe bear cel mai probabil. Dar din nou, o reacție mult prea mare aici. Nu m-aș apuca acum. E chiar bearish, probabil va veni spre nivelul ăsta. Bun. Ce ar mai fi aici de analizat? Ar mai fi ceva? Humans am zis. Aevo pentru Claudiu. Aevo. Ne-am uitat mai devreme pe Aevo. Am zis. Nu arată rău. Nu credeam că o să zic asta vreodată. Doamne ajută. Nu arată rău. De fapt arată rău dacă îl vezi pe monthly. Dar dacă te uiți pe un weekly, n-arată așa rău. Arată ce pare că vine spre un bottom cu o reacție, măcar în 0.84 la un moment dat. La fel și daily-ul, cam arată asta, îți arată că ar vrea. N-ar fi încă exclus un 0.2602, dar cât să mai, știi? Cât să mai, domnule, la un moment dat va avea. Arată chiar sexy în momentul ăsta, în zona asta de jos. Dim, bim, dim, dim, bim, bim, dim, bim, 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 bim. Nici ăsta n-arată rău. Luptă aici. A vândut o balenă, mai vinde o balenă, mai cumpăr o balenă, iar mai vinde o balenă. Nici ăsta n-arată prea rău. Minim, dublu subsol, minim în urcare. Nici ăsta n-arată prea rău pentru un raliu în regiunea de 1.76. Nu zic că e o rea o poziționare aici. Desigur cu ideea că dacă pică sub 0.95 vinzi tot ce ai. Dacă vrei, nu e să faci financiar. Are ce poră mai e până în 0.2. Dar pare o reacție cât de cât aici. Pare că vrea ceva. Foarte bullish peste 1.73 ăsta. Foarte, foarte bullish după. Dar pare acolo. Pare că vrea să miște. Pare că vrea să miște ceva. Am zis că $1 probabil va fi aproape de bottom dacă mai țineți minte pentru timp. Pare că a venit cât de cât acolo. Bă, pare că altcoin-urile vor să scoată capul aici. Întrebarea e, le va lăsa vulpoiul de Bitcoin sau nu le va lăsa? Asta e întrebarea. Și să mie că altcoin-urile arată bine, Bitcoin rupe norii. Dar nu pare că Bitcoin vrea ceva aici. Reacție bună sau măcar lateral pentru a lăsa un pic altcoin-urile să zburde și ele un pic. Le dea un răgaz. Vorbim de alte altcoin, ton. Ton nu mai are ton. S-a oprit tonul pe ton. La nivel real s-a oprit tonul pe ton. Hai să ne uităm la ton. Foarte bearish. Foarte bearish, domnule. Foarte bearish. Îl așteptăm aici. Și băgăm cu două mâini? Sau 2.927. Hai cu el acolo. Desigur, probabil să va opri prima dată în 3.79. Că ai 100 EMA acolo. Dar e bearish, nu m-aș atinge. Nu m-aș atinge. Aici numai dacă am mai explicat pe Patreon, unde fac din nou live-uri săptămânal la analize la cerere. Am făcut ieri, la fel, 2 ore jumate. Am vorbit de ton. Aici numai dacă vrei risc, să zicem. Te gândești la o poziție mică, dar în mare parte ar fi zona de jos. Bun. Alexandru, dacă ai primit mesaj pe Discord, nu este de la mine. Oricine se înscrie pe Discord și primește mesaje, nu este de la mine. Sunt sute de mii de boți pe YouTube, pe Discord, pe orice, în care imediat cum vă abonați la orice sau cum vă dați follow la orice, vă bagă în seamă. Nu o să vă bag în seamă, ok? Nu sunt eu.
Nu sunt eu. Nu sunt eu. Bun, deci dacă te-ai abonat, Alexandra, pe Patreon și vezi live-ul ăsta, nu sunt eu, raportează. Altceva nu prea. Ăștia au VPN-uri, chestii, trestii, restii, în zone de, nu știu, India, Pakistan, Bangladesh, de-astea. Bun. Deci tot cam asta. Bun, aici cam atât pentru astăzi. A fost un live reușit, aș zice. Am analizat lucrurile destul de importante, să zicem așa. ETH.D urcă un pic, XRP altceva. Nu știu, vedem ce e pe urcare azi. One Inch scoate capul aici. Hai cu păcănele că ne e dor de popcorn. Ne e dor. One Inch a venit înapoi până în 0.21 și face bounce. Dar ulterior cred că și ăsta pune bottom aici. One Inch. One Inch pentru a rula măcar 0.671 la un moment dat. Bounce beat-ul încearcă bottom-ul. Încearcă bottom-ul aici, bounce beat-ul. Poziție nu zic că era, dar riscul 0.23 ar fi. Dar bine, probabil în prima fază 0.33. Manta încearcă ceva aici. Scot capul un pic astea, dar vedem dacă Bitcoin vrea. Asta e întrebarea. Axelarul scoate un pic cap. Un pic de bounce aici, dar nimic altceva. Bun. Domnilor, 3 ore și 21 de minute. Vă mulțumesc tuturor. Ne auzim duminică. Până atunci, țineți ochii pe Twitter. Mă găsiți Real Daniel Niță. Pentru știri, chestii, dați follow la pagina Crypto aici. Fix așa o găsiți pe Twitter, vă arăt imediat. Mâine țineți ochii la mine pe canal. Dacă nu sunteți subscriber, dați subscribe, apăsați clopoțelul cu Notify All, deoarece va posta Ioana un video despre The Great Reset, ok? Puteți să-l vedeți la mine pe canal în secțiunea Crypto aici, deci The Great Reset explicat, probabil va fi 25-30 de minute mâine, okay? Mâine va fi postat, dar puteți să vedeți aici pagina Crypto aici cu știri în timp real. Ele vor fi postate și pe Discord și pe toate cele. Dacă primiți mesaje de la mine, nu sunt eu, dați acolo, apăsați butonul de raportare sau uitați-vă de 15.000 de ori. Știrile, putem să trecem prin ele, dar nu a fost nimic atât de interesant în afară de Nvidia, care a fost citată de Departamentul de Justiție în legătură cu o anchetă antitrust. Poate să ne uităm pe bursă un pic la final. Cum arată bursa aici? Tesla, bine, Clover a scos un pic capul. Clover n-am mai văzut de mult că crește. Tesla chiar binișor aici. Clover sunt din acele acțiuni de risc. Ok? Uite cum au performat ele de aici din 2020-2021. Clover s-a dus până în 59 de cenți și acum s-a făcut raliu deodată. Deci clar că riscul pare că ușor își face loc și în piața bursieră. NIO, binișor, se așteaptă earnings-urile de la NIO, probabil 495 aici pentru NIO. Nu știu încă dacă și-a pus bottom-ul, vedem. Întrebați-mă vreo lună. Nvidia tot pe roșu. Nvidia foarte important, nivelul ăsta de 91 pentru Nvidia, dar are câteva trilioane, adică nu poți să zici să cumpere Nvidia pentru a face, să zicem, gain-uri la 3 trilioane. Cumpere Nvidia pentru 10 ani, următorii 10 ani dacă cumpere acum. S&P-ul nu grozav, minus 0,16 aici, dar totuși ok, cât menține 5400, încă destul de decent. Nasdaq-ul pe roșu un pic, dar cât de cât binișor. Ce ar mai fi pe aici? Treasury Bonds, TLT-ul 99. Hai să vedem dacă poate 102 ăla ar fi targetul pentru TLT. US 2, Reg Baby Angeli, trebuie să țină neapărat 37, US 10, Reg Baby Angeli, dar mai are până în 3.2 aici. Treasury. Bun. Dacă ne uităm mai aveam ceva aici, partea de commodities. Partea de commodities with crește greu deodată. Crește greu. Facem griș? Încă nu. Până când urcă peste 606. Crește greu. Crude oil. Wow. Crude oil 68, dar vine la bounce. 67 probabil bounce, dacă nu 58. Interesant crude oil aici. Rachetă în zona asta. Mai certat ăștia până Orientul Mijlociu ceva. La fel și gazul natural, baby, aici în prima fază. Bun, cam atât. Suficient. Ce e suficient este suficient. Eu sunt în groapă rău de tot. Din groapă se mai iese, ok? Sapi, la un moment dat ieși. Important e să reziști în groapă.
e ok. Rezistă în groapă, mai de câteva luni de zile și probabil groapa o să arate din ce în ce mai bine. Stay safu, much love, ne auzim în următorul. Welcome. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajungea.
My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people.